Există vreun sunet mai frumos pe care îl poți auzi în această viață, dincolo de jingle-ul Curiosity? Poate fi doar gânguritul copilului tău. Poate fi sunetul unui părâu în vârf de munte, atunci când ți-e sete. Poate fi vocea iubitei tale care îți spune, hai. Acesta este Curiosity 270. Bună dimineața și bine v-am regăsit cu energie maximă, entuziasm, devotament. Hai să spun ce poate să fie? Pot să zic ce poate să fie? Ce poate să fie? Știu exact la ce te gândești. La ce mă gândesc? E dimineață, nu te grăbești nicăieri, ai băut cafeluța, te așezi confortabil. Nu, mă gândeam la ceva mai subtil. Bine, nu te așezi chiar confortabil, dar te așezi. Hai să recunoaștem cu toții, sâmbătă dimineața este o zi minunată pentru noi toți care vrem să ne așezăm fără să ne grăbim. Măcar pentru 10 minute, 15, 30 de minute. Care o fi recordul? Veniți să ne spuneți mai jos la comentarii. Voi pentru cât timp vă așezați pe scaun? Sâmbătă dimineața sau pentru scaun? Pentru primul S din Triple S? Pentru primul S din Triple S. Așadar, începem cu o porție gratuită de cringe la începutul acestui Curiosity 270. Radu, cum ești? Cringe. Ești bine? Yes. Ești bine? Da. Hai că ești bine. Da. Suntem bine cu toții. Sunt toți bolnavi sănătoși? Cum am mai auzit eu chestia asta pe la... Cum adică toți bolnavii sănătoși? Păi da, cu toții avem câte o dileală, o problemă, Bă, e urât. Toți bolnavii sănătoși? Da, mă, da, părem toți bolnavi. Dar o să fie bine. Cu toții vom fi bine. Toată lumea va fi bine. Se apropie Paștele, ne așezăm frumos, mâncăm mielul. Oh, ce dor mie de poftă. Mi-e poftă de un miel bun. Aș merge la o cărciumă unde se servească doar miel. Aperitive din miel, felul întâi borș de miel, după care pulpă de miel la cuptor. Ceva bun. I love miel. Alege oaia, Radu. Așa a zis ministrul agriculturii odată. Alege oaia. E mai bună ca porcul. Nu, mulțumesc, nu. Salata băf e ok, atât. Hai să dăm bătaie. Începem cu o porție de memă. Așezați-vă confortabil, folosiți desfășurătorul din descriere pentru a trece peste toate părțile astea. Iată cum arată o urmărire ca filme în România. Doamne! Deci ce fac băieții ăștia? Se dau cu ATV-ul până oraș. Ceea ce știm cu toții că este ilegal. Nu este ilegal dacă ai numele de matriculare pe el. Da, fără cască. Depinde și dacă e al tău. Ok, și, ia. Polițistul este pe... Și virajul la dreapta, centru de greutate, buf. Au avut un norochior că nu venea nimic de pe contrasens. Știi că la 30 de km la oră decelerare este suficient decât să-ți rupi un organ în tine? Dacă te lovești de un copac cu un ATV, la 30 de km la oră poți să mori. Da. Doar la 30. Aici cred că avea un 40, 50. Cât o fi? Cât o duce ATV-ul ăla? Doamne ajută, ce pot să zic? Hai să trecem la următoarea. Avem pentru voi o porție triplă de meme-uri. Apropo, le mulțumim băieților care fac research-ul că... Na. Și? Asta ai văzut-o? Nu. Tu vezi ce scrie pe ea, nu? Stai să vezi ce o să zic acum. In our world to where, you'll notice like an empty coffee cup and someone's just like, man, it looks fake. Or they pick up a big bag of like $10 million and they just carry it like nothing. Right. So we want some like actual weight in. So these 80s are like actually like 15s. Really? Let me see. Oh shit. Oh god damn. So you get a little bit of struggle. They're real popular with like the TikTok like fitness influencers. Ai auzit? Deci, They're real popular with the TikTok fitness influencers. Deci dacă vrei să te faci influencer de sport, există acum furnizori de greutăți fake. Deci nu m-ar fi dus capul așa ceva. Mă crezi că nu m-ar fi dus capul așa ceva? Dar eu sunt, cum să zic, cum am spus alții, sunt prost de sincer, știi? 50 de livre înseamnă vreo 20 și ceva de chile. Deci 80 de pounds în kilogram sunt 30 ceva. 36 de kilograme. Băi, eu împing 36 greu. Exact. Nu le arunc de colo-colo. Da, așa te poți flexa pe TikTok, câtă putere ai. Încep să crezi toate clipurile alea lui băiatul ăla? Vitali? Nu, Vitali. Ăla altul. Care, Andrew Tate? Nu, mă, ăla care face mișto de ăștia în sală. Vitali, mă. Nu Vitali. Ba da, Vitali îl cheamă pe băiatul ăla care merge prin săli și se îmbracă în combinezonul ăla. Tot Vitali? Dar ăla e pe bune, din ce știu eu.
Da, exact, din ce știi tu, că te-ai documentat, ai fost acolo, te-ai cântărit tu chestiile. Ok. Dar pe ăsta știi, nu? Ia, dă-i cu sunet să-l auzim. Chairman was just arrested in the Philippines after spending a day harassing, threatening, and stealing while documenting all of this on his Bro, isn't this Vitaly? Isn't the Philippines disrespecting the locals? live stream. Vitaly, the guy we're talking about today, That's his picture in the Philippines, I guess. Oh. is no different as he's now facing some serious charges in the Philippines. Because remember my last video on him, A fost acuzat pentru 2 ani de zile. Ce a fost? A fost acuzat și băgat în închisoare pentru 2 ani de zile. Ce a făcut? Prank-uri din astea pe stradă, la oameni. Băi, deci ar trebui să termine chestia asta cu străinii care se duc prin Asia, prin tot felul de țări și imaginează că pot să facă lucruri. În Filipine și l-au avut pe Duterte. Sau românii care merg la Londra și fac asta, nu? Fac românii chestia asta la Londra? Da. Sau românii care fac asta la noi, că la noi ție mai puțin o bătaie decât în alte țări. Sau ăia care se duceau în Japonia și băteau joc de modestia și de amabilitatea și de răbdarea japonezilor până când au început să... Dar dacă tot vorbim despre Filipine, Rodrigo Duterte este judecat în momentul ăsta pentru că a introdus pedepsa cu moartea și execuții sumare pentru traficanții de droguri. Dacă aveți de gând să vă duceți prin Filipine, că e ieftin și interesant, și urmașul lui se pare că face cam la fel. N-au niciun regret în legătură cu chestia asta oamenii și este un circ întreg dacă urmărești știrile. Deci, don't mess with the Philippines. Dacă ai auzit de filipinezi care vin la noi la muncă, tot respectul pentru ei, sunt oameni foarte ok. Dar dacă te duci în țara lor, același respect trebuie să-l arăți și tu. Că e risky acolo dacă faci prostii, pentru că justiția se face repede și pe stradă. Bun. Și... În Dubai nu face nimeni chestia asta, ai văzut? Cum? În Dubai nu face nimeni tâmpăinile astea. În Dubai nu au influencerii de prank-uri pe stradă. În Dubai, dacă te prinde cu droguri... Nu, ai românii care fac live-uri din hotel în Dubai. De pe balconul hotelului. Mm-hmm. Acolo nu-i vede nimeni. Exact. Sau din living-ul lor. Sau din living-ul lor, da. Exact. Pentru că în Dubai, dacă ești prins cu droguri, se dă pedeapsă capitală. Dacă ești prins că furi, se mai taie câte o mână, dar la partea cu pedeapsa capitală din zona, din Emirate, din zona saudită și în alte locuri, mai ales din zona arabă, nu este anunțată familia când ești arestat. Nu este anunțată familia când primești sentința și nu este anunțată familia când se întâmplă execuția. De cele mai multe ori familia află la ceva timp după ce s-a întâmplat chestia aia. Well, dacă află. Au obligație să se anunțe familia? Conform legii locale fac ce vor ei. Exact. E treaba noastră. Tu ai încălcat legea noastră, noi te judecăm conform legii noastre. Pentru că acolo nu ai legislație europeană și alte chestii. Bun, hai să revenim un pic în România, pentru că dacă tot vorbim despre pedeapsă capitală în Dubai, hai să vedem de ce sunt în stare cei de la noi. Dă-i cu sunet. Sunt președintele partidului și sunt candidatul USR la prezidențiale. Și votul exprimat de colegii dumneavoastră ce reprezintă? Reprezintă o mișcare politică, reprezintă un puci a unei găști de oportuniști trădători. Trădători? Exact. Nu sunt cuvinte mari, sunt oameni cu care ați lucrat. Da, e adevărat, sunt oameni cu care am lucrat, doar că eu am antrenament de ani de zile, fac asta. Nu ești la curent? Nu. Elena Lasconi, candidatul la președinție și președintele USR, tocmai ce a pierdut sprijinul propriului partid, la momentul registrării noastre... Vorba de colegii ei, nu? Colegii ei din USR, da. Au votat că în interior, într-o chestie acolo, au făcut o ședință în care au votat că nu vor mai susține la alegerile prezidențiale, o să ia tot bugetul de campanie și o să-l ducă spre Nicușor Dan. USR nu-și mai susține propriul președinte și candidatul la prezidențiale pe care l-au înregistrat pentru care au panotaj pe stradă, care a ieșit pe locul întâi în turul 1, nu trebuia să intre în turul 2 împreună cu Călin Georgescu? Trebuia să intre, da, dar Da, dar era, e cea mai bine cotată candidat. Da, a fost o chestie de conjunctură. Da, nu avea altceva și a fost o manevră, o bolibășeală totală. Dar ea reprezintă USR, este președintele partidului. Ei bine, cei din USR demonstrează încă o dată că nu au nevoie de dușmani în exterior și și-au decapitat propria președintă.
Da, USR a pierdut șansa să susțină o femeie la candidatura pentru președinția României, care a făcut un scor bun la alegerile anterioare, dar le-a ieșit un sondaj acum că ar avea doar 4% din intenția de vot. Aceleași sondaje pe care nu le crede nimeni nici pe partea cealaltă, că nu le-am crezut nici anul trecut, dovadă ce s-a întâmplat în realitate la vot. Și Elena Lasconi în momentul ăsta trebuie să facă campanie fără bani și fără susținerea propriului ei partid în România. Sunt tare curios dacă se mai răzgândesc o dată până la alegeri, pentru că... Te uiți ce se întâmplă în state? Te mai uiți la noi? Tu vezi ce circ e acolo? E bâlci în toată regula. Sunt clown peste tot. Sunt maimuțe deghizate în clown deghizați în maimuțe. Come on! Okay. Că a zis doamna Lasconi despre colegii ei că sunt niște trădători. Și a întrebat cât a fost darul. Sau cât s-a dat. Are you serious? Și acum am pregătit un platoaj de WTF. Hai să-l auzim un pic pe președintele Statelor Unite, dacă v-a plăcut, de Elena Lasconi. That this time, because this time I'm doing what I want to do with respect to the tariffs. I think we're going to do much better. And don't let some of these politicians go around saying, you know, because I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir. And then I'll see some rebel Republican, you know, some guy that wants to grandstand, say, I think that Congress should take over negotiations. Let me tell you, you don't negotiate like I negotiate. Pam, pam. Deci președintele Statelor Unite vorbește de colegii ei. Președintele Statelor Unite vorbește de toate celelalte state. Cele 75 de state care au făcut request-uri pentru a renegociat tarifele, taxele vamale. Da. 75 de țări. Și dintre toate aceste țări, la momentul înregistrării noastre, există una care a retaliat, adică China, și le-au ridicat tarifele inițial la 104%. La momentul înregistrării noastre, tarifele sunt la 125%. Da, am înțeles că le-a pus Trump pe pauză 90 de zile. Nu. Pentru toată lumea, mai puțin China. Da, așa, pentru toată lumea, mai puțin China. Deci, după chestia asta, și-a revenit un pic bursa, și-a revenit un pic piața de cripto. Până duminică nu știm ce o să fie, dar China spune că ce fac americanii este bullying și că nu vor tolera chestia asta și au ridicat și tarifele la 84%. Well, așa. Oare era pe bună știrea aia în care Apple a mișcat 4 avioane de iPhone-uri din China, în Statele Unite? Sunt niște băieți care urmăresc avioanele alea. Ar cam trebui să o facă, pentru că eu am dat un filmuleț, am făcut un TikTok cu iPhone-ul de $3.000, va trebui să rectific și să-l ridic la 4.000 în ritmul ăsta. Sunt tare curios, cine este pregătit să dea $4.000 pe un iPhone 17 Pro Max dacă faza asta cu tarifele continuă? Auzi? Toate telefoanele sunt făcute în China. Aproape toate, mai sunt unele făcute prin India și Vietnam. Mai ai probabil o șansă la Samsung, că acolo e Coreea. Și Sony, care e Japonia. Sony nu mai contează pe piața asta așa mult. Au niște telefoane interesante, dar nu mai au volume. Auzi? Dacă rămâne doar Samsung și Sony, nu o să mai fie o problemă chestia asta. Da, bună întrebare. Pe de altă parte am auzit inclusiv operatori de magazine online din țara noastră care spun că deja chinezii au început să inunde piața europeană cu produse ieftine și sunt foarte multe colete care vin sub pragul ăla de taxare vamală. Practic, dacă ții ceva de pe AliExpress, de pe Temu, de pe toate site-urile de acolo, vine foarte repede. Mi-am luat ceva de pe AliExpress. Și? 9 zile. Eu mi-am luat preșuri la mașină, că am pierdut pe zăpadă un preș, am comandat unul, mi-a venit toate 4, la un preț, la un sfert de cât m-ar fi costat preșul dacă îl luam de aici de la producător și a venit mai repede decât dacă îl comandam de la producător. Eu am luat o lampă de foto. Știi cât m-a costat? De 3 ori mai puțin decât o găsești în România. Asta este problema. Chinezii vor inunda piața europeană cu produse accesibile, ieftine. Din păcate însă cei de la Ugrim, care stăm noi de vorbă, au depozite în Europa și au spus că deocamdată ei nu umblă la prețuri. Din potrivă, lucrurile nu sunt foarte clare. Ce urmează pe partea asta de tarifare, de taxe vamale, s-ar putea să vedem niște ups and downs. Sunt tare curios cum se va poziționa China în legătură cu chestia asta, pentru că, deocamdată avem 90 de zile, o perioadă în care asta cu tarifele americane este pusă pe hold. Mare atenție însă, intră în vigoare taxe vamale de 10% pentru toate țările. Există deja taxe vamale de 10% pentru toată lumea, cu excepția Chinei, care o să aibă 125% în Statele Unite. Asta o să împingă pe chinezi, să împingă mai multă marfă în alte piețe, să vedem cât o să meargă, dar
Eu nu bag mâna în foc, o să rămână așa. Și pentru că nu bag mâna în foc, o să rămână așa, vă încurajez să aruncați o privire pe Gadget Boutique, pentru că am adus marfă nouă și nu avem stoc mare. Și mulți dintre voi deja ați vânat și ați prins prețurile alea bune imediat după momentul listării. La unele dintre ele a trebuit deja să le ajustăm din cauza tuturor chestiilor de taxare, contabilitate, fiscalitate, însă în continuare a reușit să avem niște prețuri bune pentru chestii pe care le avem aici în piață. Restul, când vrem să mai aprovizionăm, am verificat deja listele, o să fie un pic complicat. Perioada următoare este foarte plină de incertitudini. Ne ajută într-un fel că înțelegem mai bine piața, că avem și noi magazin, dar pe de altă parte avem mai multe necunoscute decât cunoscute în viitorul apropiat. Avem aici pe masă noile produse, îmi fac datoria față de business-ul nostru să le promovez. Sunt convins că le știți, le vedeți și sub acest video, dar ăsta este un gadget foarte mișto. Yes. E aproape sold out, apropo. Ăsta este aproape sold out. Câte mai e? De fapt, nu mai contează, trebuie să-mi iau și unul. Nu mai sunt așa multe. Dar suportul ăsta, super ieftin, s-a vândut ca pâinea caldă, ca să zic așa, în primele zile. Okay. Deci am reușit să aducem câteva produse, ne uităm la perioada următoare cu un pic de atenție să vedem ce produse vă interesează cu adevărat, ca să le aducem pe alea, astfel încât să creăm o destulă marjă cât să ținem business-ul în funcțiune, că noi nu suntem în momentul ăsta profitabil, doar efectiv testăm și vedem cam ce vă interesează și selectăm, testăm toate chestiile pe care le vedeți, sunt și sample-uri, nu le listăm până nu vi le arătăm. Dar, revenind la partea asta de tarife, pentru acest weekend, dacă reușim să-l scoatem suficient de repede din montaj, avem un IGDLCC foarte valoros cu un om pe care mulți dintre voi îl așteptați și a revenit Dragoș Cabat, care este Charter Financial Analyst și unul dintre cei mai buni economiști pe care îi avem în România și cu care am vorbit pe șleau despre cum vede el viitorul apropiat și el ne-a mai spus și acum un an, doi, că ar trebui să facem economie și să ne facem un fond de rezervă și să fim chibzuiți. Nu vreau să spun că a avut dreptate, dar acum a devenit un pic mai nuanțat, e mai pesimist pe anumite părți, adică față de optimismul lui Cristian Ețiu, care am vorbit despre oportunități de business, care și el a fost reținut. Acum o să vedeți pe cineva care îți explică și îți desface bucată cu bucată tot ceea ce urmează. Următorul un an, doi, în viziunea lui Dragoș Cabat, sunt deja predictibil, previzibil și o să înțelegi mai bine după ce vezi acel IGDLCC. Da, problema este că acum un an, doi, când ai vorbit tu cu el de chestia asta și implicai ca oamenii ar trebui să facă economie, prețurile pentru absolut orice au crescut cu cel puțin 25%. Da. Chiar unele bunuri pe care m-am uitat pe factură de curiozitate, am găsit un scaun pe care am dat 170 de lei. Știi cât este acum? Acela scaun? 350 de lei. Și asta se reflectă în prețul foarte multor bunuri, nu vorbesc doar de mâncare. Tot ce ai pus mâna pe el costă cu cel puțin 25% mai mult. Exact. Exact. Și suntem în business-ul ăsta și începem să înțelegem și noi din ce în ce mai bine cum funcționează. Suntem și clienți la rândul nostru, că și noi trebuie să trăim și să mâncăm. Da. Și atunci când cumpărăm și noi, după cum vedeți, suntem atenți la un deal bun. Chestia asta nu o să rămână fără efecte și revenim foarte scurt. Deci, dacă aveți nevoie de un gadget, luați-le de la noi pentru că sunt fiabile, da? Sunt testate de noi, sunt de calitate, nu sunt niște chestii exagerat de ieftine. Puteți să mai aruncați o privire pe winwin.fit. Știu că e perioada aia de sărbători când nu suntem neapărat foarte atenți la partea de dietă, că acum ne dăm voie la liber, dar eu zilele astea am făcut un experiment stupid, am fost și am mâncat o pizza. Și m-am inflamat tot și am un cântar cu care mă monitorizez. Știi câtă apă am pus pe mine de la o pizza de 400 de grame? 400 de grame, cel puțin 2 kg. Da. Da. Păi de 4 ori. Deci pentru o pizza de 400 de grame mi-a crescut greutatea cu încă 2 kg peste. Doar apă. E normal. Băi, e normal așa ceva? Da. E bine, iată, așadar mai bine rămâneți într-un stil de viață keto. Excepțiile astea, da, într-adevăr, nu putem să fim toți sfinți, dar m-am și am mâncat o pizza și am plătit. Să fii de bine, să fii fericit. A fost bună. Am plătit de dimineață la sală. Faci. Nu mai fac și vreau să revin înapoi. Așadar, dacă aveți grijă de sănătatea voastră, încercați să mai luați niște suplimente, să consumați niște proteine, să mergeți pe la sală, mai luați, uite, spre exemplu, peanut butter. Sau gândiți-vă la cât de mișto sunt cadourile astea de Paște, pentru că sunt diferite și deosebite față de ce găsești în supermarket. Un săpun, de exemplu,
de exemplu, așa, un bidonaș din ăsta, o chestie de genul ăsta. Sunt chestii un pic diferite față de ce le dai în mod normal. Nu neapărat șosete, da? Iai cuiva, de exemplu, cadou de Paște 10 batoane din astea de la Oana, batoane de astea care sunt delicioase, să vezi după aia cum o să-ți mulțumească. Sau un bidon de ăsta de peanut butter. Ține câteva batoane în mașină, crede-mă, nu o să regreți. Da, ok. Iai cuiva 10 din astea. Iai un pachet de 10 din astea cuiva și să vezi după aia ce frumos o să se gândească la tine. Exact. Și ca de obicei, când vă povestim despre magazine online, vă spunem și despre cei de la Coffee House care fac magazine pe Shopify și prețurile lor s-au mai ajustat în ultima vreme pentru că și ei trăiesc în România. Dar în continuare sunt foarte buni și vă încurajăm să stați de vorbă cu ei dacă vreți să faceți propriul vostru magazin pe Shopify. Văd din ce în ce mai multe business-uri care migrează către soluția asta și recomandarea mea, după ce o să-ți prinzi urechile și degetele încercând să ți-l faci tu, că se poți, dacă dai suficient de mult timp la problema asta, apelează la profesioniști pentru toate lucrurile astea pe care le vezi pe ecran. De la felul în care urci produsele, de la cum faci maparea, de la cum faci design-ul, de cum faci o campanie, să ai de vorbă cu echipa de la Coffee House, sunt niște oameni foarte faini, foarte de treabă și o să vezi că îți dai drumul la business mai repede decât te așteptai. Noi, spre exemplu, am făcut cu ei migrarea săptămâna asta de la Stripe la Shopify Payments și s-a întâmplat așa, pur și simplu am văzut cum s-a făcut schimbarea și după a venit următoarea comandă și oamenii nici măcar nu au simțit că s-a întâmplat ceva pe site. Păi așa e și ideea. Asta e și ideea. Exact. Nu trebuie să vadă oamenii că arată garajul nostru altfel. Știi? Da. Hai să revenim la Curiosity și să dăm o fugă până la Otopeni, pentru că după ce ne-am plâns cu toții ani și ani de zile că aeroportul ăla este total depășit, se pare că în sfârșit începe șantierul și o să fie și mai depășit. Dacă vă plac cozile și șantierele de pe DN1 datorită metroului, nu o să zic din cauza, pentru că e ceva bun. Avem nevoie de metrou până la aeroportul Otopeni. Odată ce o să rezolvăm o parte din trafic, pentru că niciodată nu se rezolvă 100%, când faci autostrăzi, când lărgești drumuri, când introduci metrou, întotdeauna vei crește traficul. Build it and they will come. Asta este logica. Pentru că noi nu avem un al doilea aeroport funcțional internațional, deși ar trebui. Ba da, avem, pentru că eu plec în iunie de pe Băneasa. Băneasa este un aeroport care este în oraș și nu este bine integrat în infrastructura locală. Când o să fie metrou acolo, poate că da. Deocamdată însă e complicat cu aeroportul ăla. Are o pistă excepțională, dar terminalul e mic. E foarte aproape. Cum? E foarte aproape. Păi este foarte aproape, dar... Dacă reușește să scoată o parte din zborurile din Otopeni, este benefic, este sănătos pentru Otopeni în primul rând. Da. Ne-am mai vorbit despre chestia asta. Bucureștiul are nevoie de încă un aeroport secundar pentru partea de low cost. Se discută despre Alexeni, la un moment dat se vorbea despre Adunații Copăceni. Sunt mai multe variante. Acum, Compania Națională de Aeroporturi București lansează cel mai mare proiect de infrastructură bla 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 din România, licitația pentru proiectarea noului terminal. Deci, de aici înainte un deceniu o să tot vorbim despre încă un nou terminal acolo, însă doar pentru partea de proiectare și asistență tehnică se pun la bătaie 40 de milioane de euro. Doar pentru proiectare și asistență tehnică în timpul șantierului pentru urmărirea lucrărilor. Plăci grafice noi sunt la magazin, dați drumul la AutoCAD și dați bice. Exact. Sunt tare curios cine va câștiga chestia asta. Sper să fie o licitație transparentă, să nu fie contestată și să vedem chestia asta că se va și întâmpla. Dar notați-vă în calendare 16 iunie 2025, ziua în care vom afla că licitația a fost contestată. Cineva va contesta pentru că 40 de milioane de euro nu sunt de acolo și cineva o să încerce să prindă licitația asta. Ideea care este că ne mai trebuie încă un terminal acolo. Aeroportul este bine poziționat și bine conectat la infrastructură, avem și A0 în apropiere, mai are un drum județean pe spate care poate conecta și alte terminale. Alții au inclus autostrada în planul aeroportului, adică sunt aici în Europa, mi se pare, la München, nu la München. Ba da, cred că la München sau la Rotterdam. La fel la Leipzig, am fost la Leipzig, este fix, trece autostrada fix pe lângă aeroport. Sau trece pe sub aeroport. Au mutat autostrada pe sub aeroport. S-au extins atât de mult și l-au făcut atât de funcțional încât te dai jos din aeroport, te ia autobuzul, te lasă în stație, din stație ai autobuze din, cred că din 14 în 14 minute era.
către oraș. Exact. La fel la Barcelona, ai aerobus, ai tot felul de variante. Da. Deci și noi trebuie să facem lucrul ăsta și odată ce vom avea poate și metrou, o să avem conectarea la A0 care să se închidă, aeroportul de la Otopeni va putea prelua și mai mulți oameni sau o să facă accesul și mai ușor. Problema este că terminalul actual nu mai face față. Trebuie să facem cumva să mai îmbarcăm și să debarcăm oameni și prin alte părți, alte terminale. Și apropo de chestia asta, dacă sunteți în partea de proiectoare și faceți proiectul ăsta și vă uitați la emisiunea noastră, vă rog eu frumos, băgați acolo undeva într-un colțișor, și la plecare și la sosiri, un pret-a-porter ceva acolo, nu știu, notați acolo. Ar trebui un pret-a-porter aici sau un Marks & Spencer ca să le facă concurență ăstora cu sandwich-urile și cu chestiile nu pret-a-porter. Ba da, pret-a-manger. Pret-a-manger, scuză-mă. Da, corect. Pret-a-manger sau Marks & Spencer, N-ai M&S. cum, că alea te dă pe dedicație. Băi, să se dea. Noi cât de greu se intră în aeroportul ăla. Deci, pe bune, e un relief când ajungi într-un aeroport din Europa, că știi că poți să mănânci o chestie simplă și să nu-ți cadă buzunarele ca aici în aeroport. Da. Am văzut niște sandwich-uri oribile la 60-70 de lei, adică mi-a stat mintea. Da. Mi-a stat mintea când am văzut că o pizza întreagă, că era la felie, costa 180 de lei. Nu este ok ce se întâmplă pe aeroportul de la Otopeni, este jaf la drumul mare, că e drumul mic, de fapt. Măcar de-ar fi bune, mă. Măcar de-ar fi bune, dar sunt penibile ca și gust. Nu avem dozatoare de apă, apropo, deci am putea, oricine o să deseneze aeroportul, să nu trebuie să ducă la Schiphol, nu trebuie să ducă la Heathrow, nu trebuie să ducă în Dubai, să se inspire, nu, se ducă până la Varșovia. Chestiile de bază, știi? Duceți-vă până la Varșovia, vedeți cum au făcut polonezii. Mergeți până în Varșovia și vedeți dozatoare de apă, cafenele decente, un loc unde să poți să mănânci o mâncare curată, proaspătă, la un preț corect. Nu toată lumea își permite să mănânce la Otopeni, dar vii de pe drum, ești flământ. Dar nu e vorba de asta. Că ți-e foame, exact, ți-e foame și ești forțat să cumperi ceva care este prost. Că și este jaf, și noi. Este jaful prea mare. Dacă aeroportul ăsta este deținut de stat, de ce permitem celor care iau aceste locații în gestiune, în chirie, de ce permitem să aibă prețuri atât de mari? Pentru că nu este o piață liberă acolo. Ca să nu mai zicem de faptul că au fost închise, mi se pare, toate după nu știu ce controle ANPC. Exact. Pe bune? Toate cărciumile din aeroport, deși vedeți mărci diferite pe ele, în spate există aceeași companie care subînchiriază. Sau cel mai bine intrați pe winwin.fit și vă luați batoane proteice că vă țin de foame. Eu asta fac când călătoresc pe la Otopeni. Și eu la fel. Am tot timpul batoane la mine pentru că chiar dacă mă uit, hai să zicem că poate mai câte vezi un croissant, poate vezi ceva care arată decent. Păi dar nu-ți vine să dai banii aia, pentru că mi se pare jaf. Nu, pentru că nu neapărat de banii, că ești un pic restrâns. Problema este când ai banii și îl mănânci și vezi că este prost. Exact. Sau vechi. Exact. Bun. Acum schimbăm un pic registru. Avem pentru voi o știre care a circulat un pic pe social media, dar începe să se extindă și hai să vedem un pic cam cum văd o anumită industrie foarte adaptabilă, viitorul apropiat, că vorbeam mai devreme de interviul cu Dragoș Cabat. Cum îți dai seama că vine recesiunea? Păi întreabă lucrătoarele, cum să le spunem? Lucrătoarele, nu știu, pe domeniul de sex. Sex workers. Există mai multe persoane din această industrie care au început să vorbească și, spre exemplu, una dintre voci este Catherine Denor, care este managerul unui bordel legal. Da. Apropo, și la noi s-a legalizat, dar n-a deranjat pe nimeni chestia asta, ai văzut? Deci e atât de simplu să legalizezi ceva. Dai o lege, nu comentează nimeni. Da. Poate facem asta și cu anumite lucruri, alte lucruri care mai trebuie legalizate în țara asta. Dar Catherine Denor, care își face lucrarea de doctorat în psihologie organizațională, spune că cercetează ce se întâmplă în zona asta și vede semnele unei recesiuni. Atunci când oamenii nu mai plătesc pentru sex sau plătesc mai puțin, este posibil să vină o recesiune, pentru că ăsta e unul dintre bunurile de care, să zicem, te poți lipsi pe o perioadă mai lungă. Și mai există niște indicatoare. Spre exemplu, partea de lenjerie intimă la bărbați, cât de des își cumpără bărbații chiloți, iarăși este un semn. Nu neapărat, că dacă găsești o pereche, cum am găsit, un brand, de exemplu, cum am găsit eu, care nu se strică, atunci s-ar putea să ții mai rar. Băi, eu am niște chiloți cumpărați cu 10 ani care încă țin. Deci depinde... Nu știu, 10 ani poate vi se pare mult, dar am mai mulți și rulez. Nu am o singură pereche. Așa este. Dar dacă e unul de calitate, nu se mai fac cum se făceau. Dar într-o perioadă, spre exemplu, vânam când erau promoții și luam, erau 5 la 20 de euro. Nu mai sunt. Îți dau eu pontul, Uniqlo. Nu, eu luam Intimissimi. Erisim alea.
Ok. Brilliant. Dar în 2008, spre exemplu, vânzările de lenjerie iarăși au fost un semnal. La fel s-a întâmplat și cu rujul. La fel s-a întâmplat și cu întâlnirile online dating-ul. Sunt mai multe lucruri care, inclusiv partea de cum se vopsesc femeile la păr. Adică sunt o grămadă de semnale pe care deja economiștii cu experiențele urmăresc, care vorbesc un pic mai direct despre felul în care văd oamenii viitorul. Da, pentru că renunți un pic sau le faci mai rar chestiile pe care le faci doar pentru tine, știi? Da. Unghii, păr, cum ziceai tu, lenjeria la bărbați, da. Partea asta mai de merge, activități. Mai merge câteva luni și mai merg perechile astea. Partea asta de activități, las că nu mai duc la bordel așa des, că e scump. Și apropo de chestia asta, chiar am auzit o astfel de specialistă, o doamnă manager de așa ceva, care vorbea pe social media, s-a super viralizat acel interviu, în care spunea că de foarte multe ori bărbații care nu se mai duc, o fac din respect pentru familiile lor. Pentru că o tratează chestia asta ca pe o activitate, exact cum ai zis tu, care o fac pentru ei, da. Dar țin de bani ca să-și protejeze familia. Interesant, nu? Da. Mi se pare foarte interesant. The Stripper Index. The Stripper Index, da. Și The Beer Index, apropo. Și asta. Și? Tipul de bere pe care se cumpără, că majoritatea cumpără atunci când o duci iarăși mai bine și ești mai ok cu banii, te duci să-ți iei un sortiment de bere mai rar, mai scump, mai așa. Și acum o să ne întoarcem la Neumarkt. Da. O să ne întoarcem la berile care sunt accesibile. Alea care se fermentează în 2 zile. Toate berile se fermentează în 2 zile, în afară de alea de 15 lei sticla care vin din Olanda. Mai sunt câțiva care fac și pe la noi da, craft beer-ul care e fermentat corect și care costă mai mult, îți dai seama după preț. Dacă e în magazin 12, 15, 16, 18 lei o sticlă de 0,33 sau 0,5, atunci e o bere de calitate. Restul sunt făcute cu tot felul de enzime. Adică berea, stai un pic, dacă este așa, și berea Ciucaș din Brașov este foarte bună dacă o bei în Brașov. Da. La Ciucaș. Da. Că dacă o bei după îmbutăriat, are cu totul alt gust, să știi. Nu are nicio diferență. Cei care conesorii știu că e diferență între gustul unei beri care vine la draft, care vine la sticlă și care vine la doză. Și mai și aia de la PET. Bun, niște draftul la Londra. Mamă, deci mi-a stat mintea. Radu este încă traumatizat. S-a dus la Londra și a fost mai ieftin decât în România și... Nu. Am băut bere, nu, ca și calitate. Da, cazări, beri, mâncare. Da, adevărul e că dacă te uiți acum... Londra mai ieftine decât București. Găsești cazări cu 70-80 de euro, nu lire, în Londra. E ciudat, nu? Ca în perioada asta să ne uităm cu toții către exterior pentru că în țară a devenit prea scump. Și am vorbit despre chestia asta, urmează un podcast în care am vorbit cu cineva fix despre zona asta de turism și mi-a zis niște lucruri de mi-a stat mintea. Dar zic mai multe mai încolo. Foarte scurt, hai să-ți mai spunem așa, dar vorbeam mai devreme de iPhone-ul de $3.000. Mai am un podcast la care nu știu dacă ați apucat să vă uitați, cel cu Victor Negrescu. Eu i-am zis PSD-istul cu față umană. Este un politician tânăr. Dacă vă aduceți aminte când vi l-am adus aici pe Claudiu Năsui, care am vorbit despre politică, am vorbit cu Victor Negrescu, care este vicepreședintele Parlamentului European și reprezintă nu doar România, dar și Partidul Social Democrat acolo, și care are niște opinii destul de diferite față de conducerea partidului actual, care săptămâna asta au ratat ocazie cei din PSD, spre exemplu, să-și asume și să deconteze tot circul cu Dragoș Sprânceană, emisarul neoficial, trimisul, ambasadorul neoficial al lui Marcel Ciolacu, primul ministru al României în Statele Unite la Mar-a-Lago la Donald Trump. Ai auzit povestea aia? Nu m-ai pierdut. Te-am pierdut? Da, deci ai phased out. Pentru cei care n-ați urmărit discuția, Guvernul României, șeful Guvernului României a avut ideea să trimite pe cineva la Donald Trump să o dea la pace. Pe cineva care are acces la Mar-a-Lago. Și acesta este un domn pe care îl cheamă Dragoș Sprânceană. Și Dragoș Sprânceană este un patron de firmă de transport. Are niște camioane prin America. Okay. Și a zis, auzi, du-te și tu și vorbește cu Donald Trump și spune adevărul despre România. Ce înseamnă chestia asta? Politică externă, nu? Diplomație. Problema care este că noi diplomația o rezolvăm cu ministrul de externe și cu președintele. Politica externă a României este, prin Constituție, ministrul de externe și președintele. Ăștia doi nu știau. Mai mult decât atât, Dragoș Sprânceană s-a dus și le-a spus americanilor să nu ia prea în serios declarațiile lui Bolojan, președintele interimar, că o să dispară într-o lună jumate de pe aici.
I-a spus că nu trebuie să bage prea tare în seamă declarațiile de la București legate la Ucraina. Că actualul președinte este interimar și nu o să mai conteze prea curând. Păi tu înțelegi? Deci și PSD-ul nu a făcut nimic în legătură cu chestia asta. Eu cred, și acum, trigger alert, nu că am prea mulți prieteni pe acolo, nici Victor Negrescu nu este foarte bun prieten cu conducerea actuală a partidului. Eu cred că PSD-ul ar trebui să se trezească și să-l dea jos pe Marcel Ciolacu. Dacă la USR decapitarea liderului este un obicei tradițional, și la PSD e. Adică atunci când liderul pierde alegerile, de obicei vine nota de plată. PSD-ul întotdeauna și-a dat jos liderii care au pierdut alegerile. Nu știu cum a supraviețuit Marcel Ciolacu și este lăsat în continuare să facă prostii. Adică avem nevoie de un PSD în țara asta, dar nu așa! Iar despre asta am vorbit mai multe cu Victor Negrescu în IGDLCC. Mi-am mai făcut niște prieteni. Dacă Marcel Ciolacu vrea să vină la un podcast, invitația este în continuare deschisă. E deschisă de mai bine de 1 an și jumătate. Oamenii lui de la comunicare știu chestia asta. L-aș primi. M-aș bucura să-l aduc. Aș vrea să aud din gura lui cum e cu Bacu. Și multe altele. Dar Victor Negrescu este o voce interesantă din Partidul Social Democrat. Eu l-am încurajat să se lupte pentru șefia partidului. Eu cred că ar trebui. Asta e politică, da? Dați skip dacă nu vă interesează. Eu tac, după cum vedeți. Cum? Eu tac, de obicei, dacă vorbesc, mai adaug. Bine, trecem mai departe. Am ajuns la tehnologie, ați scăpat de renturile noastre laterale. Sideways. Ne-am dus sideways, ne-am dus în bălării un pic. Uite, e Curi aici, ficusul nostru. Nu se vede pe cameră? Nu se vede pe cameră, dar apropo de Curi, uneori mă gândesc și eu că ar fi fost bun de candidat la prezidențiale. Cine, Curi? Da. Curi ar fi fost bun de candidat. Știi că a fost o țară care a avut la un moment dat ficus candidat și a câștigat? Și acum, chiar avem o știre faină din tehnologie. Dacă vă era dor de un telefon cu stylus, vine de la Motorola. Moto G Stylus 5G. 2025 Moto G Stylus 5G. Bă, da, trebuie să-i spune și 5G în 2025? Yes. De ce? Pentru că la fel ca și mai există telefoane fără? La fel ca și pentru operatori și 5G-ul este o chestie de marketing foarte isteață și pentru producători. Ok. Hai totuși să vorbim despre telefonul ăsta. Cu ce vine acest Moto G Stylus 5G? E practic un entry level de $400 în cazul de față, deci undeva la 2000 de lei. Entry level, mid-range, nici nu mai știu cum să le mai spui, că la un moment dat mid-range era pe la 1500, acum mai țin minte. Da. Acum mid-range e 2500-3000. Deci telefonul ăsta are un Snapdragon 6 Gen 3, vine cu 8 GB de RAM și cu stocare de 128 de bază. Nu, 256 de bază. Nu, până la 128, da. 128 de bază până la 256 de giga de stocare, un ecran destul de măricel, 6,7 inch, suntem în zona aia de smartphone. OLED cu high refresh. Exact, în banii ăștia, OLED cu high refresh. Și luminozitate maximă de până la 3000 de niți, deși asta ne interesează foarte tare, însă 120 de Hz. Deci practic este un Note mai accesibil. Bine, varianta asta de telefonul era și anul trecut, dar... Da. E interesant faptul că încă îl mențin în priză, ca să zic așa. Acum are un senzor nou de la Sony, un Litia 700C de 50 de megapixeli, care ar fi pus pentru prima dată pe un telefon, într-o zonă de buget? Nu, pe Motorola. Că Litia avem deja de 1 an și ceva pe alte telefoane, doar că Sony are 3 serii, dacă nu mă înșel. Litia 500, 700 și 900. Ok. Asta e mid-range-ul senzorului respectiv. Și, într-adevăr, sunt niște senzori foarte buni. Sony face în continuare senzori pentru toată piața de telefoane și chiar și pentru unii producători de camere. O să ai aplicații de luat note și din câte văd eu și din pozele de marketing, el targetează pentru oameni tineri care vor să mai ia și note, nu doar să stea pe ecran toată ziua, ceea ce nu e neapărat rău. Sunt tare curios așadar când vine la noi, la ce prețuri? Păi o să fie, dacă e 399, o să fie 400 de euro. Deci 2000 de lei. Eu nu cred chestia asta. Eu nu cred. Ba da, sunt. Dar nu cred așa ceva. Meta zice că introduce noi restricții pentru conturile de tineri de Instagram. Restricții care se vor extinde și pe Facebook și pe Messenger. Asta e cumva obligativitatea Uniunii Europene, care le-a forțat mâna, și Brazilia, să facă ceva în sensul ăsta. După a intrat în joc în horă și alte țări, care îi obligă acum să
limiteze puțin conturile care sunt pentru copii între, 16 și 18 ani sau 14 și 18 ani, acolo este miza complicată. Ca să nu vorbim de cei care sunt sub. Mi se pare că de la 12 n-ar trebui să stai până la 12 ani n-ar trebui să ai Facebook, Twitter, Instagram, orice platformă de social media și după aia să fii eventual introdus încet ca să nu fii absorbit direct. Așadar, varianta scurtă este Instagram avea deja conturi pentru adolescenți, pentru cei cu vârsta 13-15 ani, pentru că teoretic sub 13 n-ai acces. Da, exact. Până la 16 ani și asta înseamnă mai multe protecții automate prin care nu ar putea să vadă imagini nedorite în DM-uri, în mesajele directe. Cu AI, Instagram, Meta și-ar putea da seama că acele poze conțin chestii sensibile și le-ar putea bloca automat. Și asta ar putea să circule doar cu acordul părinților și apropo, cei de la Meta spun că au fost bine primite și cred și eu, pentru că cei mai mulți părinți habar nu au ce fac copiilor pe internet și măcar dacă tot insistă și cedează la un moment dat și îi lasă pe Instagram, măcar să aibă niște filtre. În realitate însă, accesul pe Instagram, toți specialiștii recomandă să fie interzis până la 16 ani. Meta încearcă totuși să le facă onboarding-ul de pe la vreo 13 ca să-i transforme în utilizatori pe termen lung. Da, atunci când devin la vârsta legală de a munci, ca să poată și plăti. Exact. Pe de altă parte, o veste care pe mine mă bucură foarte mult este faptul că, teoretic, nu vei mai putea face live dacă nu ai 16 ani, adică, da, dacă nu ai 16 ani și nu ai confirmarea de la un părinte, eventual. Uite, cam așa arată în partea de setări, protecția pentru nuditate și live broadcasting, poți să le bifezi sau poți să le debifezi. Aș vrea să se întâmple treaba asta, pentru că m-am săturat să văd copii de 10-12 ani, 10-11 ani, în excursie, în autocar, cerșind bani pentru excursie. Strâng bani pentru excursie. Da. Cei de la Meta pot să spună că încearcă să facă bine. Problema este că, încă o dată, exact cum a zis Radu, este o reacție la o problemă pe care tot ei au creat-o. Anxietatea în această generație și problemele sociale sunt mai grave ca niciodată, tocmai din cauza supraexpunerii la social media, pentru că prin social media, într-o etapă a vieții, când oamenii tineri sunt dependenți de grup, dependenți de acceptarea grupului, sunt și foarte vulnerabili la bullying, la tot felul de chestii ciudate. Mai mult decât atât, spre exemplu, președinția poloneză a Parlamentului European, dacă nu greșesc, și-a introdus ca temă specială pentru mandatul lor lupta împotriva abuzului împotriva minorilor. Pentru că sunt foarte mulți copii care sunt păcăliți să trimită poze cu ei și sunt exploatați. Da. Apropo de chestia asta, trebuie să ne gândim un pic la toate pozele, mic semnal de alarmă, toate pozele sunt fake care umblă pe Facebook și care îți cer să donezi pentru copii, cei doi frați care spală la semafor, stai că poate o găsesc. Era o poză care circula recent cu doi copii care spălau teoretic geamurile cu o poveste de aia tristă și cu un număr de telefon și cu un cont de Revolut de donat, care era 100% fake, AI. Și sunt multe poze de genul ăsta, care cer donații pe Facebook sau pe alte platforme sociale. O poză total ireală, adică te uiți tu la tricou, te uiți la faptul că aici scrie bla bla bla, te uiți la semnul ăsta care nu există. Da, pare o poză făcută în București, dar e foarte bun. Viață de românaș. Deci fiți foarte atenți la chestii de genul ăsta și încercați să nu donați decât la ONG-uri, de exemplu, care se ocupă de o mare parte din familiile pe care au într-adevăr nevoie de ajutorul vostru, ca să nu fiți păcăliți, nu de alta, dar banii voștri sunt mai important să ajungă la un ONG, la cineva care are chiar nevoie de ei și pe care îi vei folosi ca atare, decât la niște țepari. Asta este problema. Sunt mai multe moduri în care ori ne păcălim singuri, ori ne este abuzată încrederea și, încă o dată, te încurajez, atunci când vrei să ajuți, apelează la ONG-uri specializate. Și sunt destule. Pe partea de asistență socială ți-am mai arătat și noi. Unul dintre cele pe care îl susținem și noi este, spre exemplu, Narada, care se ocupă de comunități vulnerabile, unde se duc și ajută copii să meargă la școală. Și știu clar că banii se duc la cineva care chiar face ceva bun. Le-am donat și laptopuri, le-am dat și bani, am ajutat și cu resurse.
cred că astfel de ONG-uri trebuie ajutate. Sau poți căuta tu la tine în comunitate pe cineva care se ocupă de copiii nevoiași, cum avem noi în Corbeancă. Iarăși, poți să ajuți un copil să ajungă anul ăsta la mare, dacă vrei. Asta este un mare bine pe care poți să-l faci. Dar nu da bani din mână pe stradă pentru că întreții niște obiceiuri foarte dăunătoare și periculoase. Cred că câștigau oamenii așa zise ai străzii. Mi se pare că erau unii care făceau undeva între 4.000 și 8.000 de lei pe zi. Da. Și bineînțeles că decontau mai mult de jumate celui care i-a adus din satul nu știu Filantropica. care. Cine n-a văzut filmul Filantropica nu înțelege. Corect, da. Adică copilul meu a început să-i recunoască pe stradă pe profesioniști de așa ceva. Zice, ia uite tot, și aici, și în intersecția asta, și de acolo, și acolo. Adică sunt oameni care, tu la ei sunt în putere, da? Nu sunt oameni cu handicap și fac chestia aia ca un job și s-ar putea să câștige mult mai bine ca tine. Nu numai că sunt bătrânei sunt aduși de cineva care le-a spus, băi, dacă vii și stai aici 6 ore, tu poți să, și din banii aia pe care îi facem, dai, nu știu, 60%, tu rămâi oricum cu mulți. Și când bătrânul vede că își face pensia în 3 zile pe stradă, zice, păi eu mai stau. Da. Vine recesiunea și o să vedem cazuri de genul ăsta din ce în ce mai multe. Asta nu înseamnă că toate cazurile acestea sunt de abuz. Sunt și oameni în dificultate și oamenii aceia trebuie ajutați cu asistență socială, încă o dată, cu ONG-uri, cred. Hai să mergem mai departe. Da, bătrânica de la Lidl care, ok, e un caz nu neapărat excepțional, dar umblă acum chestia aia, cu bătrânica care stă cu 5 lei în mână și întreabă pe cineva cât costă nu știu ce produs și zice e scump mamă și automat se face milă și oamenilor și le plătește coșul de cumpărături. Nu știi? This is new. E recentă și e circulată pe internet acum. A apărut o discuție cu bătrânii. Sau femeile care stau la... Asta e în aceeași categorie cu calul de pâine, nu? Da. Cu bătrânica aia, cu legumele perfecte. Nu, mai e una care umblă acum, cu femei care umblă cu lapte praf în mână și vor să-l vândă mai ieftin, teoretic, sau nu, au nevoie să cumpere lapte praf și cer bani pentru chestia asta și apoi laptele praf pe care îl cumpără oamenii de milă de la farmacie, ele se duc și îl vând în altă parte. Pe circuitul conservelor în natură. Exact. Ok. Mare grijă așadar și la țepe. Probabil că dacă ne-am pune minte am putea face o ediție numai de țepe. Mamă, sunt o grămadă. Suntem de acum și noi o țară în care țeparii au de unde, au de la cine și dacă până acum se concentrau pe Occident, încep să fie atenți și că mai există oameni cu ceva bănuți și pe aici. Hai să mergem mai departe, pentru că Samsung a anunțat în sfârșit, printr-o actualizare de One UI, că vom avea suport pentru filmare în video, în log. Da, pentru telefoanele care vor primi One UI 7, adică seria Galaxy, care cred că include de la S22 încoace și care o să aibă capabilitățile astea. Teoretic, seria asta de telefoane trebuia să primească One UI, adică Android 15, undeva la finalul anului trecut. Nu au primit-o și se vehiculează cumva în aprilie, acum, între 7 și 12-14 aprilie sau 20 aprilie o să se facă rollout-ul update-ului, deci o să putea să primești un nou OS, că momentan e la 6 sau 6.1. Și o să poți filma log, într-adevăr o să ai filtre pentru AI, pentru partea de foto și nu trebuie să fie neapărat ultimul telefon de la Samsung. Asta e partea interesantă, că mi se pare o chestie interesantă la Samsung, dezvoltatorii se pare că și-au făcut treaba foarte bine, că au început să suporte și modelele un pic mai vechi, adică un telefon lansat acum, este la S25, nu? N-am de unde să știu că nu l-am văzut. S20. Good one. Noi suntem în continuare boicotați la Samsung, vă anunțăm și săptămâna asta. O să facem chestia asta până când vom afla de ce. Noi nu știm de ce suntem boicotați la Samsung, cel puțin nu avem o versiune oficială, dar nu avem acces la device-urile de la ei. Din categoria, ați făcut voi ceva. Nu făcut noi ceva. Și da, mi se pare că au făcut o treabă bună, pentru că se gândește și la modelele un pic mai vechi, mă refer acum la ultrauri, că astea sunt de obicei, bine, și SO-urile normale. Da. Fază pe care nu prea am văzut-o la un producător să vină cu funcțiile de AI pe modele de acum 3 ani de zile. E de apreciat faptul că au suport pe partea de software și asta este o chestie care face telefoanele astea
mai interesante pentru că oamenii au început să se uite la această caracteristică atunci când cumpără un telefon nou. Câți ani de suportare? Da, și am fost și eu certat, inclusiv că nu am menționat cabilă neagră la unele telefoane, într-adevăr, că sunt doar 2 sau 3 ani de zile de suport, care, da, în momentul ăsta devine puțin. Eu am zis chestia asta la testul cu Red Magic-ul ăsta 10 Pro. 2 ani, maxim. Am zis. Așa e. Bun, mergem mai departe, pentru că pe partea de AI avem vești despre Copilot pe Windows, care de acum îți permite să partajezi ecranul sau anumite aplicații cu asistentul lor. Copilot Vision era inițial limitat la Edge, la browser, dar acum se extinde la orice aplicație de pe computer. Mâine o să încep să-i spui, fă-mi chestia aia și o să o facă el. Sunt tare curios dacă o să o facă înaintea celorlalți, pentru că pe partea de Vision mai avem ceva un pic mai încolo. Copilot Vision va putea să te îndrume așadar prin utilizarea funcțiilor din Photoshop sau să analizeze tot felul de chestii la care te uiți. Da, știi cu ce este concomitent această știre? Cu faptul că Microsoft a scos posibilitatea de a-ți instala Windows-ul fără cont de Live sau Outlook sau așa. Okay. Nu mai există linia de comandă. De la versiunile de acum, 3 săptămâni o lună, nu mai poți să-l instalezi fără să-ți faci un cont oficial logat online ca să folosești. Toată lumea să încerce să facă cumva să te țină în ecosistem și bătălia asta pentru Vision mi se pare cea mai nouă etapă în lupta pentru AI. Iartam lui Radu mai devreme o funcție pe care nu știu câți dintre voi ați descoperit că o aveți deja pe telefoanele voastre cu Android momentan. Dacă ai deja Gemini, eu am Gemini Advanced, nu știu dacă merge pe telefoane fără Advanced. Hai să vedem. Momentan văd la Radu că el, spre exemplu, are Gemini, dar are Gemini conversațional. Da. Eu am Advanced și la mine mi apare un buton de cameră și unul de screen share. Deci pot să, exact ce ziceam pe Vision pentru Copilot, acum pot să fac chestia asta și o să trec pe video și în momentul ăsta Gemini vede ceea ce văd și eu. Și acum hai să-i arătăm niște obiecte, să vedem ce zice despre ele. Ce interesant! Să începem cu ceva ușor. Ce marcă sunt căștile din cutia aceea neagră? Nu-i-am zis încă nimic, da? Recunoști persoana? Pare a fi un mouse Logitech MX. Anywhere 3. Ce vrei să știi despre el? Deocamdată Gemini Advanced nu se poate hotărâ că vorbește engleză sau român, că nu vorbește românește. Pentru că dacă vorbește în română o să-ți răspunde, deși oficial nu suportă limba română. Pe engleză însă se descurcă bine. Hey Gemini, what do you see? Văd un bărbat cu părul grizonat și o barbă mică. Poartă un tricou gri și are un tatuaj pe brațul stâng. Ce ai vrea să știi despre el? Drept, bă! Drept! Dacă tu spui la semafor să fac stânga și o să fac dreapta, e din cauza ta. Ok. Partea asta de video funcționează însă pentru obiecte. Brațul stâng. Switch to English. Tell me what do you see? I see a white Logitech MX Anywhere 3S mouse. It looks like it's being held in someone's hand. Is there anything specific you'd like to know about it? What do you see now? I see a USB-C to Ethernet adapter. What can I tell you about it? Recunoaște aproape orice i-am arătat. M-am plimbat cu el prin încăpere, i-am arătat obiecte. La persoane însă are niște limitări. Poate să-ți descrie persoana, dar deși știe cine e, că are Google Photos, că știe că e Radu, încă nu ți-l recunoaște. Așadar, avem deja Vision. Începem să avem Vision și pasul următor peste Vision este faptul că AI-ul o să îți vadă dacă tu îi share-uiești ceea ce ai deja pe ecran, o să-i arăți lucruri pe care tu le vezi în jurul tău și ziceam lui Radu mai devreme, pensionarii din România vor avea ghid de călătorie peste tot. Și nu doar ei. Da, asta e bună cu ghid de călătorie. O să scoți telefonul efectiv și îndrepți camera fără să mai apeși pe nimic. Nu trebuie să mai faci Google Lens. Pur și simplu vorbești cu el. Zi-mi ce văd și povestește-mi despre... Suntem la Balcic, da? Ce floare e asta? Și așa mai departe. Pe partea asta, așadar, de Vision, vom mai vedea lucruri interesante în perioada care urmează. Începeți să explorați. Încă o dată, în Copilot o să vină pentru PC. Pe Gemini Advanced ai pe Android. Mă aștept să vină și Apple cu ceva, dar evident eu să vină un picuț mai lent. Însă există soluții de felul ăsta care văd ecranul inclusiv de la Anthropic. Există o versiune desktop mode pentru Claude care merge și în prea, dar eu aștept să facă din ce în ce mai multe, că deocamdată merge într-un sandbox. Trebuie să faci în Docker un mic sistem de operare și să rulezi într-un Firefox în Docker-ul ăla și până te loghezi, complicat. Sunt curios dacă o să-l folosească lumea. Eu o să-l folosesc.
Pentru că poți să-i spui să urmărească ceea ce vede pe ecran și să genereze acțiuni în legătură cu asta. Eu cred că ăsta este următorul mare breakthrough. Problema este că Vision va consuma enorm de multe resurse. Bine, așa am zis și cu telefoanele pliabile, știi? La ce le folosim? Și uite că amândoi deja suntem pe pliabile. Da, de multă vreme. Eu am reușit să trântesc Magic V3 încă o dată azi dimineață și nu are absolut nimic fără husă. Am înțeles. Ești... Eu sunt foarte mulțumit. Ești foarte... Mie mi-e frică că l-aș putea să-l stric și că ar trebui să-mi iau altul. Dacă vrei să nu-l strici, fă o șmecherie, nu-l folosi când ești în grădină. Când lucrezi, când faci chestii genul ăsta. Cum am făcut ieri când am curățat aspersoare. Don't do that. Pentru că praful care rămâne între ecrane și când îl închizi, sau nisipul sau chestii genul ăsta, o să-i facă damage nasol. Așa este. Mergem mai departe. Hai să mai vorbim un pic de future tech și inteligență artificială, că avem pentru voi ceva foarte drăguț. N-am mai fost noi de ceva timp acolo, dar trebuie să ne întoarcem la sferă. Ți dor? Mie un pic, da. Ce vedem aici? Vedem sfera care a fost... care folosește inteligența artificială ca să facă recrearea lui Wizard of Oz Experience. Deci dacă găsesc un video... Eu am fost acolo și ecranul ăla este halucinant. Vine de acolo, de jos, de la scenă, până deasupra ta și este o experiență complet imersivă, de jur împrejur. Da. În primul rând, dacă observi, Wizard of Oz este color. Asta e un film alb-negru. Teoretic, cred că mai degrabă sepia. Păi e cel mai ușor să-l colorizezi fără să faci fiecare element în parte, știi? Îi dau niște tentă de roșu. Dar e mișto să vezi că un film făcut, bine, un film care este în continuare un film etalon, a fost colorizat cu ajutorul inteligenței artificiale. Poate cei mai mulți dintre noi își amintesc de filmul ăsta ca fiind color, dar de fapt este vorba de magia regizorului care a reușit să facă filmul ăsta chiar și în sepia, chiar și monocrom, să-l facă să arate atât de bine. Asta înseamnă artă, de-aia spunem artă cinematografică, însă ce au reușit să facă cei de la Google necesită foarte mult muscle power, pentru că sunt enorm de mulți pixeli care au trebuit randați încă o dată. Eu țin minte, era alb-negru. Alb-negru. Mai văzut variante de sepia după aia care au apărut, au încercat să-i dea un pic de căldură, știi, să nu mai pară atât de rece, dar niciodată color sau full color. Exact. Așadar vom vedea filme vechi transformate și upscalate și colorizate la cerere. Vreau să văd westernurile cu Clint Eastwood. Alea le vreau să le văd. Ok. Alea. Old school western din 1930-1940. Pe vremea când Clint Eastwood avea doar 70 de ani, că acum are 150. Exact. Nu, și filmele vechi. Deci sunt o grămadă de filme vechi care sunt în black and white. Apartamentul, spre exemplu, nu știu dacă îl știi. Apartamentul? The Apartment. Este unul dintre cele mai bune filme vechi pe care îl pot recomanda. Uite, o să vi-l arătăm la recomandare la final. Bine, Casablanca era color. Așa, Wonderful Life. Bun, mergem mai departe. Hai să mergem la cei de la Amazon, despre care nu vorbim suficient, pentru că ei furnizează de foarte multe ori infrastructură, sunt în spatele multor proiecte de succes, însă trebuie să mai iasă și ei cu câte ceva și au ieșit cu Nova Act, care este un agent AI de uz general, care poate prelua controlul asupra unui browser web, Radu, ce vorbeam mai devreme, și poate efectua în mod independent, deocamdată, câteva acțiuni simple. Fără să citesc această știre, îți pot spune pentru ce este. Ce vinde Amazon? Cu siguranță va fi, o să-i dea o comandă vocală Alexei sau cuiva la Amazon să intre și să-ți facă comandă, să o pună în coș și să-i dea. Nu? Da, exact. Te uiți la un film, în filmul respectiv, în browser, clipul respectiv se mănâncă ceva, se găsește pe Amazon, dar poți să-l cumperi. Exact. Alexa, what is the actress eating? It's a variety of chili sauce that you can find on Amazon fresh with a discount. Buy now. Order it now. Thank you. Nova Act este dezvoltat de laboratorul lor de inteligență artificială pe care l-au deschis în San Francisco și practic se va regăsi în viitoarea Alexa Plus. Deocamdată Nova Act începe să fie disponibile pe aici și pe acolo, dar este în preview, în research preview. Practic știm către ce ne ducem, da? Este inevitabil. Adică am văzut filmul ăsta înainte să fie scris. Da. Și sincer chiar îmi doresc să funcționeze, pentru că pentru unii dintre noi, atunci când nu vrei să te lași pe mâna lui TikTok, te mai duci și pe Amazon.
Exact, așa este. Când te plictisești de TikTok, te-am pus să intri Amazon, AliExpress, astea, știi? Mai un pic de OLX, numai că pe OLX nu e și mai tricky, că sunt mai multe țepe. Da. Bun, mergem mai departe? Hai să vă mai spunem un pic despre inteligența artificială. Mai avem o companie nouă, dacă tot v-am zis despre numele grele, v-am zis Microsoft, v-am arătat, Google, Amazon, Meta, toată lumea, hai să vorbim despre Deep Cogito. Poate n-ați auzit de ei pentru că au fost în stealth până acum, adică au stat sub radar și au venit cu o familie de modele AI disponibile open source și ei încearcă să aducă aceste modele de reasoning pentru mai multă lume. Pentru că modele de raționament precum O1 de la OpenAI, DeepSeek R1, mai nou și Anthropic, care la Claude versiune de reasoning, X are Grok, spre exemplu, care are Deep Research și știi ce vine după Deep Research? Deep Research. Sună ca un film cu prizonieri în Statele Unite. Dacă nu ai X Premium, poți să-ți iei Super Grok, ca Grok să nu se ducă deep, să se ducă super deep. Like he went deep, he went deeper, he went too far. Ce și la tine vibrează în continuu? Habar n-am ce vrea de la mine. Cine? Toate modelele lui Deep Cogito, adică Cogito 1, sunt modele hibride. Și acestea spun că pot performa peste modelele de aceeași dimensiune de la Meta, de exemplu, sau de la DeepSeek. Bineînțeles, au folosit și același sistem pe care l-a folosit DeepSeek și au învățat modelele lor cu învățăturile celorlalte modele ca să se întâmple lucrurile mai repede, știi? Ok. Range e de la 3 miliarde de parametri până la 70 de miliarde și spun că în curând vor lansa ceva care se apropie de 700 de miliarde de parametri. Enorm. Da. Enorm. Ce mi se pare interesant este că ei s-au folosit de Llama, care este open source, dar și de modelul Qwen de la Alibaba. Iarăși o chestie despre care vorbim prea puțin și că reușește, practic, modelele lor Cogito 3B și 14B să obține niște scoruri foarte bune. Păi, dacă e să compar, permit să fac o comparație a AI-ului cu ce s-a întâmplat în ultimii 100 de ani cu câinii, când s-au împerecheat foarte multe rase ca să scoată anumite rase. Cam asta se întâmplă și acum. Okay. Și trăsături de la anumite modele ajung la altele și nu vă lăsați păcăliți de faptul că ele sunt gratuite, pentru că pe asta se și bazează. Nu le pot testa, au, 100 de ingineri acolo, dacă au foarte mulți bani. Dar una e să le folosească 100 de ingineri, una e să le folosească 10.000 de oameni și să raporteze, bineînțeles, către baza mamă. Practic, și Mark Zuckerberg a recunoscut că Llama este open source, este deschis, nu din mărinimie, ci pentru că pur și simplu vor ca oamenii să-l folosească, ei să învețe din chestia asta și să-și avanseze propria tehnologie. Așa fac toți, deci nu vă speriați. Și dacă Radu vă spunea mai devreme că sunt vreo 100 de oameni care lucrează acolo, nu știu dacă știți cam care sunt salariile în AI, sunt de ordinul sutelor de mii, iar cei mai buni primesc peste $1.000.000 salariu pe an. Și atunci trebuie să ne uităm un pic la joburile viitorului, iar mai nou inginer de AI sau prompt engineer și chestii genul ăsta încep să devină importante. Însă întrebarea este unde vom învăța pentru a avansa în industria inteligenței artificiale, pentru că cele mai multe facultăți, universități în momentul ăsta au ceva cursuri, însă nu vedem foarte multă performanță venind de acolo. Cei mai mulți oameni învață la locul de muncă. Unde înveți? Pe internet. Așa cum ai învățat, toate domeniile noi, toate chestiile noi au apărut cu ajutorul internetului, cu ajutorul conexiunii dintre oameni. Google it, learn it și după aia du-te și bate la fundul gol pe toți care aplică pentru jobul ăla pe care ți-l dorești. Subiectul despre care vrem să vorbim mai departe este că dacă vrei să înveți despre chestia asta într-un mod organizat, că nu toată lumea poate învăța ca Radu pe cont propriu, nu toți avem această abilitate. Nu e vorba de asta. E vorba de faptul că, de exemplu, uite, cineva m-a întrebat recent cum faci să editezi, cât timp ți-a luat să faci chestia asta și zis, mi-a luat mult. Pentru că atunci când m-am apucat eu de editat, nu existau cursuri de 10 ore de Premiere care te bagă până la Advanced, până la 10 ore. Ia o oră pe zi și în 10 zile vei ști să editezi foarte bine. Exact. Acum, dacă tot vorbim despre universități și facultăți, în viitor eu cred că aceste facultăți și ele vor intra într-o competiție acerbă pentru talent și pentru, până la urmă, pentru viabilitate, pentru supraviețuire. Pentru că odată ce inteligența devine o chestie pe care o poți cumpăra la kilogram de pe internet,
Este deja, inteligența este de vânzare. Întrebarea este ce mai facem cu oamenii. Și oamenii vor trebui să reînvețe să facă lucrurile diferit. Ceea ce înseamnă că universitățile și toate facultățile în momentul acesta au o mare problemă de poziționare pentru economia viitorului, în care nu poți să scoți în câmpul muncii oameni care vor fi bătuți dinainte să vină acolo de un model de inteligență artificială. Da, chestiile astea se întâmplă deja, cu orice domeniu. Exact. Scoți pe câmpul muncii, aproape orice școală, nu zic toate, scoți în câmpul muncii oameni mai puțin pregătiți decât cei care ar putea să învețe chestia asta de la o altă formă de învățământ, ca să nu zic exact. Pe cont propriu. Și atunci universitățile vor trebui să-și reamintească de ce există și să folosească și ele la rândul lor instrumente de inteligență artificială. Și avem un articol interesant de pe chronicle.com care vorbește inclusiv despre felul în care universitățile vor trebui să folosească, așa cum fac și corporațiile, apropo, inteligența artificială pentru a selecta ce fel de oameni aduc, ce fel de curiculă le dau, cum fac să facă finanțarea pentru educația acelui om, adică să-și ajute cu adevărat studenții. Da. Și să îmbunătățească lucrul ăsta. Dacă ești în mediul educațional sau dacă ești în căutarea unui job și vrei să te uiți la viitor, articolul acesta, o să-ți lăsăm, adaugă tu link-ul, Radu, te rog, în descriere. Da. Cred că este un must read pentru cei care se pregătesc să intre în câmpul muncii sau vor să își facă o reorganizare de traseu în carieră. Acum, știrea asta de pe Sinet cu avatarele AI ar putea fi viitorul conținutului, cum să creezi unul, sunt multe. Sunt foarte multe. Poți să folosești DID, poți să folosești Synthesia, fiecare, până și dacă... Gen. Da, captions, până și Descript are o funcție de asta în care poți să generezi fețe și să le pui vorbe în gură sau să le pui, efectiv să pui AI-ul să le pună vorbe în gură și dai, nu știu, 50, 30, 20, 40, $50 pe lună și ai acces la nu știu câte 10 de minute sau 100 de minute cu chestia asta. Sunt ok. Sunt... bune ca, să zicem, au devenit din ce în ce mai bune, mai ales dacă își arată fața puțin și un pic de mișcare acolo, nu prea te prinzi, îți cam iei țeapă. Dar nu știu dacă este o chestie sănătoasă să ne ascundem cu toții în fața, pentru că din perspectiva umană, atunci când te-a pus să vorbești și să fii mai, cum să zic, mai vulnerabil în fața unei camere, automat depășești și niște frici, niște praguri pe care tu le aveai din copilărie sau din tinerețe și așa mai departe. Te schimbi în bine. Când devii mai vizual, când mai verbal și așa mai departe. Ar trebui să faci treaba asta tu, nu să te ascunzi în fața unui AI. Că mă gândesc că unul din motivele pentru care te apucă să faci chestia asta nu e neapărat viteza cu care o faci, deși este mai rapid, ci faptul că ție rușine pe cameră, nu vrei să te expui și așa mai departe. Dacă ai nevoie totuși de un avatar și nu te poți expune, ai anxietate de expunere și nu poți să o depășești sau vrei să o introduci cumva în business, există instrumente de toate felurile, da? Și cei de la Sinet au un deep dive prin mai multe tehnologii de genul ăsta. Ce încercăm noi să spunem este că și eu am acces la un astfel de avatar de mai bine de un an. Noi am arătat și la Curiosity Summit și la prima și la a doua ediție și tehnologia nu face altceva decât să îmbunătățească de la o zi la alta. Există un motiv însă pentru care nu vedeți avatarurile noastre în contentul nostru. Da? Deși le-am putea face, la cât am umblat cu Synthesia, le-am putea face foarte bine, foarte bine, dar nu o vom face. Noi nu o să o facem pentru că știm că pe termen lung, ceea ce o să ne mențină într-o relație de încredere cu voi, vine din faptul că voi știți că noi suntem noi și chiar dacă unul dintre noi este mai fresh, altul este mai... Suntem tot noi aici, putem avea o zi mai bună, o zi mai lentă, dar suntem noi aici. Mai scarpin în cap, mai fac o greșeală, mai casc, mai... Știi că sunt eu. Exact. Însă, această tehnologie de avatar mi se pare foarte utilă, mai ales când vrem să multiplicăm educație, manuale de instrucțiuni, tot felul de chestii repetitive, unde contactul uman 1 la 1 nu este fezabil. Nu este rentabil, n-ai cum să aloci câte un om pentru fiecare problemă. Dar, serios acum, dacă ai un manual gros pentru mașină, pentru orice fel de aparat electrocasnic, aș prefera să stau de vorbă cu un avatar al acelei companii care să-i spun, uite ce problemă am cu telefonul și el să-mi răspundă. Ori cu vocea, ori cu să-mi arate cu mâna sau să fie o față simpatică acolo care să reprezinte compania, dacă asta e. E mai bine decât un FAQ pe care nu-l citește nimeni sau niște termeni și condiții stupide. Pe viitor, în schimb, AI-ul și VR-ul
ne va ajuta să detectăm autismul la copii cu o acuratețe de peste 85%. Sistemul pe care l-a făcut, de exemplu, echipa de la Human Tech Institute, de la Universitatea Politehnică din Valencia, este expres gândit în folosirea tehnologiei VR plus inteligență artificială exact pentru chestia asta. Și asta se face prin analizarea mișcărilor copiilor cu ajutorul VR-ului. Inteligența artificială din spate vede mișcările făcute de copii care sunt citite cu ajutorul VR-ului, le analizează și spune dacă există simptome de la o vârstă foarte fragedă, de când încep să... Nu știu dacă poate fi tratat autismul. Poate fi recunoscut, dar... Poate fi recunoscut și copiii aceia prin tot felul de terapii pot fi integrați. Adică ajung să nu mai fie atât de dependenți de afecțiunea respectivă și... Da. Plus că mai sunt niște studii care vorbesc despre problemele legate de microbiom. Sunt copii la care, după ce li s-a schimbat dieta și au mai apărut și niște proteine și niște vegetale și niște suplimente și le-au scos biscuiții. Și bananele. Mai ales biscuiții, că mâncau numai biscuiți toată ziua și crânțănele și snack-uri. Așa, grâne. Dintr-o dată au început să nu mai aibă comportament antisocial și ADHD, au început să devină mult mai prezenți. Adică cum? Ce vrei să spui? Că pita te face prost? Pita te face prost. Dacă ești foarte tânăr în dezvoltare. Făina, zahărul și grăsimile proaste te fac prost. E trist, e adevărat. Da, mâncarea ieftină, asta este că e un motiv pentru care sunt atât de mulți oameni cu probleme de genul ăsta și sunt mai ales oameni cu venituri reduse. Să mănânci mâncare sănătoasă a devenit o chestie de lux. Bun, hai să mergem mai departe, pentru că odată ce detectezi autismul și poți să o faci prin tot felul de modele mari, când ai statistică, poți să duci mai departe. Și, din nou, dacă vi se pare că simularea merge blană, bombă, forținii, mai avem un film care se întoarce, Minority Report. Pentru că în Marea Britanie este un pic de circ în momentul ăsta în legătură cu cel mai nou tool de care au aflat activiștii, că l-ar folosi poliția de acolo, se testează în momentul acesta în câteva centre mari de poliție, mi se pare prin Manchester, Birmingham, niște zone de genul ăsta și Londra, pentru a face predicții în legătură cu crimele pe care ar putea să le facă anumiți oameni. Proiectul se numește Homicide Prediction Project și acum numele lui a fost schimbat la Sharing Data to Improve Risk Assessment. Ideea e că există camerele deștepte pe care vi le-am arătat și noi acum multă vreme, care știu să analizeze mișcările feței la CES, știi? Da. Să-și dea seama de emoții, să-și dea seama de comportamentul tău și dacă ești filmat suficient de mult, AI din spatele acelei camere poate să analizeze tipul tău de comportament și să-l intuiască cumva pe viitor. Până acolo. Dar până acolo, deocamdată însă, autoritățile nu vorbesc despre analiza asta, vorbesc despre CV-ul tău. Se uită la date statistice de genul. Dacă a fost sau nu a fost în închisoare. Când a avut prima interacțiune cu poliția. Din ce rasă e. Ce situație familială are. Lucruri de felul ăsta care spun că statistic pot arăta probabilitatea ca un anumit cetățean să facă o crimă. Asta nu înseamnă profiling? Ba da. Racial profiling included? Ba da. Și tocmai de aceea activiștii au început să vorbească împotriva acestui lucru, însă trebuie să mai spunem un lucru. Marea Britanie are o mare problemă în momentul ăsta cu atacurile cu cuțitul din partea unor persoane care erau deja în urmărirea poliției și ei caută orice fel de soluție. De aia au ajuns la acest HPP, Homicide Prevention Prediction. Da. Pentru că vor să poată să prezică în momentul când un cetățean care nu a făcut faptul suficient de grav, o să facă pe aia cea mai gravă, care înseamnă omorul. Deci nu există o soluție perfectă, că dacă îi întreb pe cei din cartierele care au văzut un astfel de incident cu ochii lor, o să spună, boss, nu știu, dar fă ceva. Pe partea cealaltă, poliția o să zică, ok, dar știi, n-am câte un om care să pățească fiecare om. Și atunci cum o să faci chestia asta, respectând privacy-ul acestor oameni care, da, sunt profilați, dar statistica arată că cei care au făcut au șansa, riscul cel mai mare să o facă din nou. Da, așa că nu vă mai faceți griji pentru chestia asta și adică părerea mea, nu vă mai luptați cu inevitabil, pentru că la un moment dat se va întâmpla ori pe partea asta cu CV-ul, cum ai zis tu, ori pe partea de camere. Pentru că știm că UK... Ori o combinație între ele. Da, cu siguranță o combinație. Știm că UK are un sistem foarte bine pus la punct de camere de supraveghere. Da. Sistemul de camere de supraveghere de acolo, mai ales bine, există și un pic de
backlash împotriva camerelor, sistemul al lor în care încercau să limiteze accesul la anumite zone a mașinilor, stâlpii fiind vandalizați. Este greu când ai atât de mulți oameni, atât de diferiți, cu trafic atât de mare. În Marea Britanie lucrurile ne arată unde ne vom duce și noi. Dacă 8.800.000, asta în 2022. Sunt aproape 9 milioane de oameni. Nu, estimarea este la 9.800.000. Și asta fără oamenii care sunt în tranzit în momentul respectiv. Vorbesc doar de populație, care se poate ridica la peste 11 milioane. Într-un oraș care nu este mare pentru câtă populație are. E foarte multă lume și atunci când ai atât de mulți oameni, este inevitabil ca printre ei să ai și oameni care vor să facă lucruri regretabile. Da? Și atunci mă pun în locul polițiștilor. N-aș vrea să fiu polițist în Londra. Hai să mergem mai departe. Nu, du-te înapoi la aia cu Google Docs. Sorry. L-am ratat. Nu, dar de ce îmi strici intro-ul? Am înțeles, ok. Gemini poate să-ți pornească acum, să-ți transforme Google Docs-urile în podcasturi. Deci, practic, tu scrii, deci măcar nu trebuie să scrii, că activezi de pe tastatură dictarea cu voce și așa, îl pui să corecteze și îl face podcast. Pac, ideile tale într-un podcast. Că de fapt asta e podcast. Să vedem cum merge chestia asta. Ei explică care e tehnologia din spate ca să înțeleagă oamenii. Păi folosește Gemini 2.0, folosește suita de la Workspace, nu știu dacă merge și pe varianta normală, și serviciu oferit ca parte din Notebook LM, unealtă de research al lui Google. Auzi, poți să-l faci trebuie să încarci un fișier, practic, în aplicația de Gemini. Și update-ul o să vină în următoarele săptămâni. Nu știu dacă e disponibil pentru toată lumea. Și opțiunea este să-ți citească AI-ul articolul sau să-ți-l transforme sub formă de podcast. Right, I got it. It looks like you're planning a podcast with Roxana Andrishuk. Așadar, dacă vrei să pătrunzi mai ușor chestii complicate, inclusiv rapoarte financiare, rapoarte pe care le-au dat tot felul de companii, dacă vrei să înțelegi care este cea mai nouă strategie de la nu știu ce corporație, aceste companii listează constant tot felul de rapoarte lungi, sofisticate, pe care poți să le discuți cu un AI și să le pătrunzi mai bine ca în industria ta tu să fii mai competitiv și să fii la ordinea zilei. Pasul următor este să folosești Notebook LM, pentru că nu trebuie să treci neapărat prin Gemini, poți să te duci pe Notebook LM care este disponibil și în România, apropo, de ceva timp, și pe Notebook LM poți să generezi podcasturi prin care să aprofundezi și mai bine subiectele, nu doar să stai tu de vorbă să-i pui întrebări și să-ți răspundă, deși eu fac chestia asta, uneori mă trezesc vorbind singur, dacă mă vedeți prin trafic vorbind singur, ori vorbesc la telefon, ori vorbesc cu un AI, însă pe Notebook LM, dacă te duci, poți să-ți încarci tu resursele tale și să îți facă din chestia asta un podcast. Hai să încercăm. Ce ai încărcat aici? Am încărcat un raport economic, stabilității financiare decembrie 2024, la Banca Națională. Să ce face cu el. Îl încarcă, l-a tradus. Ok, și dau generate, nu? Da. Poți să-i dai mai multe dacă vrei și să-ți creezi un podcast, dar dacă ai subiecte complicate, lemnoase, pe care e greu să le urmărești că te ia somnul, și vrei să le asculti în timp ce conduci sau faci alte activități și ai atenție distributivă și urechea ta, mintea ta poate să fie atent acolo, eu cred că poate fi o variantă bună. O să auzim imediat rezultatul pentru chestia asta, pentru că e o chestie pe care eu recomand dacă ai urmărit un pic ce spune Daniel Kahneman despre thinking fast and slow. Gândire lentă, gândire rapidă. Sistemul 1, sistemul 2. Gândirea rapidă este în sistemul 1, adică reacțiile ale reflex. Dacă când conduci, când mergi, când faci chestii, nu-ți folosești partea de concentrare și de atenție. Îți folosești doar mai degrabă partea de reflex. Da, sunt de acord, dar totuși ar trebui să te concentrezi asupra condusului, pentru că am văzut foarte mulți oameni vorbind la telefon care nu mai sunt concentrați decât în față și la stresul lor. Deci gesticulează, nu se mai uită stânga-dreapta. Așa este, dar eu vorbesc despre faptul că dacă tu ai amândouă mâinile pe volan și ochii la drum, poți să fii atent. E un motiv pentru care e radio în mașină, că poți să asculți oameni care vorbesc la radio și nu te distrag de la condus. Da, e un motiv pentru care show-urile de radio au succes. Și apropo, vreau să-i salut pe Vlad Crăveanu și pe Oana Zamfir de la Digi FM, care fac o treabă foarte bună dimineața. Da. Sunt foarte fan oamenii ăia. Deci nu mă distrag de la condus. Da, bine, tu nu vorbești cu ei, tu îi asculți. Da. Când îi asculți e ok. Aici poți să asculți la fel. True. Raportul... Dacă mi-l dă Google. Dacă ți-l dă Google, dar poți să-ți pui Notebook LM și să-ți transformi
o chestie lemnoasă într-un podcast. Acum sunt tare curios cât de bine o să iasă. Hai să revenim la ea cu... Revenim un pic mai încolo după ce își termină treaba. Până una alta, e timpul tău to shine. It's your time to shine. Ei bine, țineți-vă bine, hold on to your pants, o analiză a 11 ani de observații asupra Uranus. Planetei Uranus. Au avut un research pe Uranus. Planetei Uranus. Telescopul spațial Hubble a urmărit Hubble. Ai văzut ce formă are telescopul Hubble? A monitorizat 11 ani Uranus. Planeta Uranus. Uranus, am zis. Și au aflat că durează o zi pe Uranus. How long is a day on Uranus? On Uranus. Mai puțin 17 ore, 14 minute, 52 de secunde. Mai puțin decât te așteptai. Este cu 28 de secunde mai mult decât a estimat sonda spațială Voyager 2 a NASA când a trecut pe Uranus, pe lângă Uranus, pe deasupra Uranus, acolo pe la Uranus în 1986. Ultima dată când a trecut cineva pe la Uranus, eu eram în grădiniță. Cercetătorii au raportat estimări actuale. Cum? Eram probabil pe o liță. La cât timp petrecem noi bărbați în baie, eram pe o liță. Deci, stăteai pe Uranus pe o liță. Uranusul tău era pe o liță, Radu. It doesn't stop here. It never stops. It doesn't stop. It never stops. Bun, așadar, dacă vreți să știți cât durează o zi pe Uranus, 17 ore și un sfert, pe românește. Varianta scurtă. Și dacă vă ajută la ceva chestia asta, atât este o zi pe Uranus. Câte zile de Uranus e alul Notebook LM să termine podcastul? Uite-l! You know, we love getting into the nitty-gritty here, and today, well, we're diving deep into Romania's financial stability. Yeah, straight into the heart of it. Exactly. Bă, cât de bun e! This report, it's called the Report Asupra Stabilitatea Financiare, December 2024, and it's from the National Bank of Romania, no less. Straight from the source. Oh, yeah. And this isn't just like... Ok, mai convins. Te-am convins? Aș vrea să ascult așa ceva. Aș vrea să ascult raportul stabilității financiare al Băncii Naționale România, decembrie 2024, în varianta podcast făcută de Google. Și dacă ne aude cineva la BNR... Exact. Faceți și voi chestia asta, puneți acolo embed-ul pe site, pentru că oamenii o să vă mulțumească enorm. O să fie cel mai urmărit podcast al anului 2025. Îți promit chestia asta. Și după ce face BNR chestia asta cu raportul financiar, poate face după aceea și Institutul Național de Statistică. Și poate mai facem chestia asta și cu documentația foarte sofisticată de la Mediu, pentru Startup Nation și pentru toate chestiile astea de birocrație lemnoasă pe care... Cum ar fi să asculți un podcast cu termenii și condițiile de la Facebook? Dar nu ne oprește nimic să facem asta, Radu. Ok. I have ideas. Exact. Și poți să-i dai și un prompt acolo în care să-i spui cum să-l abordeze. Uite, poți să-i spui lucruri pe care să le abordeze, poți să-i adaugi mai multe surse. Așadar, avem această șansă unică în istoria umanității și moment de piele de găină. E acel moment în care oricare dintre noi se poate uita la viitor cu un pic mai mult curaj, pentru că nu mai există nimic ce nu poți învăța. Trebuie doar să-ți alegi ceva la care să devii foarte bun și să investești urgent mai multe ore decât alt om. Într-o lume în care inteligența așadar este disponibilă oricui, diferența între noi și alții, dintre tine și ceilalți și competitorii tăi va fi cât de performant poți tu să fii în a folosi astfel de tehnologii. Tocmai de aceea îți suntem recunoscători pe de o parte că ne urmărești aici la Curiosity, dar în același timp încercăm să-ți oferim valoare și sper că o resimți, sper că te ajută la ceva, pentru că suntem într-o cursă a supraviețuirii aici, nu suntem la entertainment. Mai facem noi o glumă cu Uranus, mai vorbim despre una despre alta, în realitate este vorba despre o competiție pentru resurse. Dacă ai ajuns cu noi până la ora asta, înseamnă că ești un pic mai ambițios, un pic mai deschis, un pic mai bine pregătit pentru viitor. True? Mi-am dat seama de o chestie în momentul ăsta. Și mă deranjează. Ce te deranjează, Radu? Ce te supără? Pe lângă faptul că n-am timp să fac tot ceea ce îmi doresc, nu mă refer la chestiile personale, le-am scos deja pe alea și nu cred că este ok. Nu este. N-am timp să fac niște chestiile profesionale pe care mi le doresc să le fac. Mi-am dat seama că nu mi-am mai alocat de mult timp
decât la chestii unde am avut neapărat nevoie, nu mi-am alocat timp să învăț, să mă îmbunătățesc la ceva. Am îmbunătățit făcând niște lucruri, dar n-am făcut-o specific pe ceea ce voiam eu. Și e annoying. Este. Ziua are doar 24 de ore. Yes. Trebuie să dormi minim 7 ore, optim 8. Weekendul nu ar să fie pentru muncă. Weekendul trecut, apropo, am fost la Buila Vânturarița. Recomand. Mergeți, ieșiți din casă, aerisiți-vă creierii. Suntem niște mamifere care au nevoie nu doar de învățat și de muncă, au nevoie și de odihnă, au nevoie de relaxare, de odihnă activă, au nevoie de prieteni, au nevoie de multe lucruri. A fost o chestie foarte interesantă. Am plecat sâmbătă dimineață la Buila. Băi, a fost foarte greu traseu. Dar de ce? Că ne-am încăpățânat. Ne-am ambiționat noi să facem și urcușul și coborâșul în aceea zi. Unii îl sparg în două. Fac 2 zile. Deci știi că sunt 5 pe dus, 5 pe întors. Nu. Noi am avut un traseu de 10 ore. Problema este diferența de nivel. Kilometri, da. Da. La diferența de nivel de cât? 900 de metri? Am avut 900 în sus și 1000 în jos. Da. Exact. La 900 de metri, diferența de nivel, într-o zi, pe 15 km, este mult. Este foarte mult și am resimțit chestia asta la coborâre, îmi tremurau gladiolele. Ne-am oprit la mănăstire la Iezer și m-am dus la moaștele Sfântului Anton și l-am rugat să-mi repare genunchii. A doua zi erau reparați. Cu ciorba aia pe care ai mâncat-o seara, nu? Exact. Așa. În realitate însă, habar nu ai cât de multe poate să ducă corpul tău. Noi eram toți terminați și am zis, am făcut noi Africa aia, care am fost cu gașca din Africa. Hai mă, pe bune, putem noi să o facem. Băi, era coborârea, nu era de o zi. Urcușul nu era de o zi. Noi am făcut-o într-o singură zi, tocmai de-aia recomand să vă opriți pe la cabana Cheia. Este o cabană Cheia și acolo. Și la coborâre, efectiv, din cauza diferenței de nivel, să cobori atât de abrupt, a fost foarte dur pentru genunchi, pentru glezne, pentru picioare, pentru că oricât de mult antrenament avea, n-ai destul. N-ai cum, pentru că șocul pe care îl ia piciorul în momentul în care coboară este prea mare ca să nu te doară măcar un pic. Exact. Poți fi cel mai bun, poți fi cel mai tânăr dintre tineri. Eram toți rupți. Acum nu știu dacă au fost rugăciunile de la măicuțe, mâncarea de la măicuțe sau somnul, petrecerea de după. Bă, spun eu, mâncarea, zama aia de pui pe care ai mâncat-o sau de vită. Nu, am mâncat, ne-au dat numai de legume. Cred că cel mai bine mi-a făcut coliva. De la sfârșit, că am mâncat și coliva la sfârșit. A fost genial. Acum, mare atenție dacă vă uitați la chestia asta și vă duceți la mănăstiri, la Iezer, trebuie să vorbiți frumos cu măicuțele și doar dacă pot ele, atunci când iau ele masa. Nu e cantină acolo, nu e restaurant, nu te poți duce, nu poți să faci programare. Noi aveam în gașca noastră pe cineva care are o relație apropiată și au făcut o excepție pentru noi și ne-au primit ca oaspeți la mănăstire să mâncăm acolo. Însă, cei care merg destul de des pe la mănăstiri știu că poți să iei masa cu călugării sau cu măicuțele dacă întreții o relație de o durată mai lungă, să zicem așa, și mergi acolo mai des, dacă susții mănăstirea, dacă cunoști oamenii. Be a friend. Be a friend. Și de-aia le sunt recunoscător celor din familia care ne-a dus acolo, că nu ne-am dus de capul nostru. Da? Anyway, așadar, corpul duce mai multe decât poți, ai nevoie de așa ceva. Am ajuns la recomandările de final, mai avem încă câteva știri, da? Foarte pe scurt. Foarte pe scurt. Dacă ați văzut știrea aia cu lupii din Game of Thrones, da, dacă corpul duce foarte multe, în momentul de față, stai să vezi când ne băgăm ca lumea în modificat ADN-ul. Și, într-un fel, asta este prima știre de genul ăsta. Bine, dacă stai să te gândești, a mai fost acum vreo 4 ani o capră. Au mai fost și oaie. Scientists claim to have brought a 12,500-year-old wolf species back from extinction. A Dallas-based... Teoretic, lupii ăștia au devenit extinct acum 12.000 de ani. Avantajul pe care au folosit tehnologia CRISPR-9, cu care au reușit să modifice genele unor câini foarte similari și să aducă să aibă trăsăturile fizice ale acestor direwolf, care teoretic sunt cu 25% mai mari, mai grei și mai agresivi decât câinii în mod normal.
Deci, practic, ei au modificat genetic un cățel și au adus trăsăturile pe care le are acest dire wolf. Și există un TikTok, există mai multe clipuri și mai multe articole pe tema asta, care spun că, deși este într-adevăr o chestie, o realizare excepțională, Pentru că au extras ADN-ul, apropo, dintr-un craniu și niște chestii, niște rămășițe de acum 12.500 de ani. Ei au făcut o chestie. Ei n-au extras ADN-ul și n-au folosit acel ADN, pentru că acel este e aproape imposibil de lucra cu el, e foarte vechi. Da. Poți să folosești ADN-ul dacă îl păstrezi, de exemplu, sânge sau materie și o criogenezi, îl poți folosi. Dar ADN-ul respectiv era deteriorat. Ei au citit ADN-ul, au văzut care sunt structurile care trebuie modificate și le-au aplicat pe câine. Deci n-au folosit ADN-ul, au văzut doar cum este făcut. Știi? Exact. N-am ajuns încă la Jurassic Park. Încă nu suntem acolo. Încă nu suntem acolo. Dar suntem aproape. Exact. Cel puțin din punct de vedere al aspectului, arată ca un dire wolf, face ca un dire wolf, nu e încă un dire wolf. Încă. Problema este că, din punct de vedere, acum, nu știu dacă știi, e chestia aia, tomato. Does it matter? Pentru că au creat totuși un animal care arată și se comportă ca cel de acum 12.000 de ani. Dar hai să vă mai spun o chestie la care merită să ne gândim un pic. În ADN-ul câinilor noștri de astăzi există bucăți de ADN identic cu cel din lupii de acum 12.500 de ani, pentru că, ce să vezi, câinii domestici au fost lupi până i-au domesticit oamenii. Ca să vezi. Și atunci, da, avem șansa să vedem specii extinct care au dispărut, așa, readuse la viață într-un mod sau altul. Există companii specializate, apropo, în Spania, care pentru vreo 50.000 de euro îți clonează câinele sau pisica. 1 la 1. Sunt oameni care sunt atât de traumatizați de pierderea animalului de companie, încât sunt pregătiți să dea între 50 și 80.000 de euro ca să primească o clonă a animalului pe care l-au pierdut. Yes. Ai dat 50.000, nu pot să-mi răspund la chestia asta decât dacă ai avut un câine sau o pisică de care te-ai atașat atât de mult și îl vrei înapoi, deși psihologii și psihiatrii recomandă să treci printr-o perioadă de doliu și să mergi mai departe. Asta vreau să spun, că eu nu aș da banii ăștia, deși știu că este problematic. Problema se pune acum la câini și la pisici, să zicem că atașamentul nu este chiar atât de mare ca la un pui de om, la un copil. Că pentru copil situația respectivă s-a schimbat dramatic. Așa este. Bun, v-am lăsat, după ce v-am amuzat și v-am speriat, acum v-am dat și eu de gândit. Hai să mergem însă mai departe, să ne întoarcem un pic și mai tot așa în spate la istoria noastră, pentru că pe planeta asta se pare că au existat pe parcursul timpului civilizații extrem de avansate și foarte diferite față de ceea ce noi considerăm modernitate. Și descoperim constant tot felul de lucruri care ne pun pe gânduri cum ar fi aceste imagini. Bine, monumentul lui Yonaguni a fost descoperit aproape acum 40 de ani, la 60 de mile de estul Taiwanului, și este o formațiune de roci care pare a fi făcută man-made. Scepticii spun că este o formațiune naturală. Chestia asta are o formă de piramidă. Adică arată a piramidă, practic. Arată piramidă, dar acum, serios, cine a văzut imaginile alea din Islanda și din Norvegia cu tot felul de roci verticale, pot să uite la așa ceva și să spună arată ca și cum ar fi făcut de om, dar nu bag mâna în foc. Pentru că mai sunt formațiuni în natură care arată ca și cum ar fi fost făcute de om. N-ai ce mai vagă idee cum poate să taie apa, piatra? În ce forme și în ce unele dintre ele, într-adevăr, pot să arate foarte, foarte precis. Acum, formele astea de piramidă și cu linii foarte drepte se pot întâmpla în natură atunci când apare cristalizarea. Cei care au făcut un pic de chimie și fizică înțeleg că la nivel molecular, când moleculele se așează, obții niște formațiuni care arată perfect. Și foarte similar. Asta e la varianta la microscop. Cristalizarea se întâmplă și la fulgii de nea, de exemplu. Da. Sunt destul de preciși.
De fiecare dată când vedem ceva care arată prea frumos, prea drept, e clar că în natură nu există linii perfect drepte. Trebuie să spunem chestia asta. Da. Nu există cerc perfect, nu există linie perfect dreaptă. Dacă vezi așa ceva, e foarte probabil să fie făcut de mâna omului. Da? Bine, diamantele sunt un exemplu clar de cristalizare. La dimensiuni mici. La dimensiuni mici. Că sunt cristale, într-adevăr, foarte precise. Acum, dacă vreți un deep dive foarte scurt, de ce sunt diamantele atât de precise? Pentru că structura carbonului este una dintre cele mai dure, mai rezistente, că ăsta e motivul pentru care diamantele se folosesc pentru a tăia alte lucruri. Structura carbonului este atât de solidă datorită faptului că fiecare atom de carbon se leagă cu încă 3 și din aceste conexiuni rezultă o structură cristalină extrem de rezistentă. Extrem de rezistentă. Aproape imposibil de spart. Ai nevoie de foarte multă energie ca să o spargi. Tocmai de aceea, dacă pui diamantul, trebuie să apeși foarte tare pe el sau să lovești într-un anumit unghi ca să cliveze. Nu vreau să intru foarte mult în chestia asta, dar în același fel poți să creezi diamant luând grafit și compresându-l foarte tare și forțezi realizarea de aceste cristale, pentru că dacă presezi suficient de mult, până la urmă atomii se vor organiza în cea mai simplă și cea mai bine optimizată formă în care se pot așeza unul lângă altul. Și așa ajung la forme drepte. Cristale. Cristalizare. Nu pot să bag mâna în foc, însă că aici nu a fost însă totuși o civilizație umană. Legendele acelea trebuie să aibă un sâmbure de adevăr și pentru cei care vor să aprofundeze, am citit o carte la un moment dat despre civilizații dispărute, care vorbesc despre faptul că pe parcursul evoluției umanității, mai ales după recoltă, oamenii se strângeau pentru tot felul de sărbători și procesiuni religioase. Da. Și așa apăreau tot felul de structuri. Apăreau găuri în pământ, apăreau un fel de piramide, apăreau un fel de tabere. Făceau diferite ritualuri și ajungeau să deseneze niște chestii care erau... Exact. Da. Și de multe ori se putea întâmpla ca acele chestii să fie părăsite așa cum au fost găsite, pentru că apa nu era întotdeauna disponibilă, se mai schimba clima, se întâmpla ceva. Clima nu trebuie neapărat să se schimbe pentru că s-au făcut schimbări climatice, pur și simplu dacă introduci erbivore într-o anumită zonă, s-ar putea să schimbi clima în zona respectivă, pentru că dacă nu mai ai copaci, nu mai stă apa și dintr-o dată zona aia devine altceva și nu-ți mai cresc lucrurile pentru care tu ai venit acolo. Dacă vii și vânezi, spre exemplu, cum făceau vânători cu legătorii, ajungeau să taie copacii, băgau erbivore, dispărea pădurea, dispărea fauna, nu mai avea ce să vâneze și se mutau la altă pădure și atunci structurile pe care ei le-au construit rămâneau de izbeliște și plecau la următoare. Asta este iarăși o chestie și gândiți-vă că noi acum vedem realitatea de astăzi, dar dacă te duci în spate zeci de mii, sute de mii de ani în care oamenii au existat pe această planetă, puteau să fie existate înaintea noastră și alte sute de variante de civilizație umană pe care noi nu le știm că au existat pentru că au dispărut. Au fost consumate de cei care au venit după. Au luat foc, au fost acoperite de pământ. Ceva s-a întâmplat cu ele. Mai sunt unele însă care rezistă, cum sunt cele de la Göbekli Tepe din Turcia. Down the rabbit hole we go. Acolo poți să te duci să vezi chestii de mai mult de 10.000 de ani. Structuri făcute de oameni care se strângeau acolo și aparent era o civilizație care nu are neapărat legătură nici cu Imperiul Otoman, nici cu turcii de astăzi. Da? O altă civilizație, alte ritualuri, alte mitologie, alte lucruri. Și, spre exemplu, Turcia face foarte mult turism acolo. Dacă ajungi cumva pe la Istanbul, o să vezi Göbekli Tepe pe tot felul de panouri, că încurajează oamenii să meargă acolo. Mai sunt și oameni care le reproșează însă, uite, asta e o poză bună, dăm pic mai sus, sunt unii care le reproșează turcilor că au transformat aceste ruine arheologice care trebuie explorate într-o destinație turistică, au pus tot felul de structuri și piloni și dedesubt mai sunt lucruri de explorat, doar că au transformat chestia asta într-o atracție și nu fac arheologia până la capăt. E o discuție întreagă și în legătură cu Göbekli Tepe. Dar dovada că oamenii fac chestii pe planeta asta de sute de mii de ani, găsim urme, dacă săpăm, deja avem chestii care se duc și la 15.000 de ani în spate. Deci au mai fost și alții decât romanii, decât americanii, decât dacii, decât și alții. Am vrut să cred că este un AI. E mă cu AI, n-are cum să fie. Dacă v-am povestit mai devreme despre cum să-ți petreci timpul liber, să mergi pe munte și eventual să îți frăgezești picioarele făcând chestia asta, s-ar putea să te întâlnești cât de curând pe munte, nu doar cu cei care vin cu bicicletele electrice, ci unii care s-ar putea să vină cu patrupedul Kawasaki. Cu corleu, cu calul, cățelul, ce
vrei să-i spui tu de la Kawasaki, care poate să-și urce pe munte, să-și coboare de doar genunchi, să alerge pe zăpadă, să sară ca un... Nu mai am. Deci nu mai am. Dacă chestia asta e pe bune e produs care va fi făcut pe bune, deci n-ai cum. Am uitat de 15 ori la clipurile lor și tot nu-mi dau seama dacă... Am mers recent în Africa și unii dintre noi au avut unele probleme. Da. Unul și-a crăpat călcâiul, spre exemplu, pe munte acolo. Aoleu. Omul a coborât pe picioarele lui. Aveai nevoie de așa ceva să cobori? S-ar putea ca pentru așa ceva să ai nevoie de chestia asta. Problema care este? Că bogații se vor folosi de lucrul ăsta să treacă pe lângă munțomani. Adică, acum, spre exemplu, te mai întâlnești prin Buceci cu unii cu biciclete electrice pe la 2000 și ceva de metri. Mai sunt aia cu ATV-urile pe drumurile publice unde faci așa mai mult promenadă, dar să mergi pe vârf de munte și să vină unul pe lângă tine așa. Cu patrupedul ăsta. O să fie fricky. Eu cred că va trebui să ajungem la punctul în care în anumite parcuri naturale să fie interzise chestia asta sau doar pe anumite trasee, exact ca ATV-urile care au primit interdicție în multe locuri pentru că sperie animalele. Apropo de chestia asta, dacă vreți să vă frăgeziți de tot picioarele, am pentru voi, dacă tot ați rămas până aproape de final și se leagă bine cu chestia asta, am postat un short film despre Uganda. L-am scos în sfârșit din montaj cu ajutorul la muncii a mai mulți oameni implicați în chestia asta. Am reușit să scot de la montaj un short film de o oră despre aventura noastră din Africa. Short film de o oră? Păi am brut de 10 ore, Radu. Păi din astea îți fac filmele, George. Când am văzut aceste plante, am zis că ar arăta bine ca un logo pentru GB. Ghiși de ce? Uite-le ele. Sunt falnice. Aruncați o privire în zona de membri dacă sunteți deja membri. Oricum, cred că va fi public până atunci. Eu sunt administrator, eu sunt manager acolo. Pot să intru fără să plătesc. Anyway, asta este genul ăla de film la care cu siguranță nu o să ne scoatem banii din ad revenue și nu despre asta este vorba. Este o experiență foarte tare, o premieră, apropo, mondială, cea mai mare expediție de... Nu pot să zic alpiniști, că nu suntem alpiniști niciunul, de munțomani în munții Ruwenzori. Este cea mai mare expediție de până acum, 13 oameni. Și faza tare este că după ce am fost noi 13, a mai venit o expediție românească, cred că de vreo 10 sau 11. Adică românii sunt în Uganda aproape ca acasă. Suntem peste tot acasă. Pentru sufletul meu, chestia asta merita mai mult de o oră, dar am încercat să pun într-o oră toată experiența. Le-am dat să vadă preview-ul celor care am fost acolo și o să-i vedeți în film. Niște români foarte faini care fac lucruri foarte diferite și care s-au strâns pentru această aventură. Sper să vă dea inspirație și eu cred că merită o oră din timpul vostru. Și v-am arătat inclusiv chestiile neplăcute și ăsta este locul unde eu am cedat. Aici, spre exemplu, eram cu saturație la 87% la oxigen, mi-era un pic rău, un pic mai mult. Și a trebuit să cobor de acolo pentru că n-am putut să rezist. Mi-ar mai fi trebuit 2 zile de aclimatizare ca să pot să fac vârful. Săptămâna asta... De 3 ori. Cum? Mi-ai mai arătat-o de 3 ori. Am mai arătat-o de 3 ori și fii atent că e și scumpă în momentul ăsta. Bă, s-a scumpit de când o tot arătăm noi. Nu că s-a scumpit, s-a dublat, că era vreo 80 de lei, dacă ții minte. O să mă uit în celelalte Curiosity. Da, cred că suntem atât de mulți care vorbim deja despre cartea lui Jonathan Haidt încât e bătaie pe ea și ăștia au ridicat prețurile. Anyway, ideea este că o puteți găsi și online, o puteți asculta. Revin la chestia asta pentru că am o serie de clipuri pe care le-am pus pe Insta și pe TikTok în care am vorbit inclusiv despre partea asta într-un context un pic mai larg. Am vorbit despre partea de incel și despre ce se întâmplă cu serialul Adolescence în Marea Britanie. Dacă nu mă urmărești și pe Insta și pe TikTok, mai fac și niște chestii în care mai vorbesc, mai iau câte un subiect care cred eu că nu este suficient de mult accesat în spațiu public. Acum, poate voi, dacă ne urmăriți la Curiosity până aproape de final, pătrundeți prin majoritatea temelor care ne interesează pe noi. Cred că sunt unele care au nevoie să fie duse și în social media și tocmai de aceea o să vedeți că să zicem așa, mai intru în cât un subiect. Am vorbit inclusiv despre natalitate. Știi cât ia României să pierdă 1 milion de oameni prin scăderea natalității? 25 de ani? 11.
e atât de rău. Și pierdem 1 milion de oameni la 11 ani și mai pierdem și prin emigrare. Și asta înseamnă că... Păi stai un pic. Vrei să spui că în 100 de ani... Care 100 de ani? Pământul ăsta o să fie gol? Nu, că sunt alții care fac. Fac africanii și asiatici. Ne facem ce în ce mai puțin. În Coreea de Sud este și mai rău. Acolo e pierd 1 milion la 8 ani. Bă, în țara noastră. În 200 de ani nu mai e niciun român pe planetă. În stilul ăsta. În stilul ăsta, da. Deci ceva trebuie făcut în legătură cu asta și am mai vorbit un pic acolo. Dacă v-am dat short filmul meu cu Uganda, pe care l-am realizat, apropo, trebuie să le mulțumesc și lui Daniel Ivan, care a lucrat la partea de sincronizare și de premontaj, dar mai ales lui Laurențiu, care a făcut montajul. Mai avem un film pentru voi, ceva mai light, ceva mai ușor. Da? Există un film numit Minecraft. Nu avem. Hai să un skip. De ce? Are 6 pe IMDb. Are 6. Sunt pătrați toți. Bă, joacă Jason Momoa în filmul ăsta? Joacă. Și Jack Black. Adică n-are cum să fie greșit. Bă, dacă joacă amândoi, nu. Eu cred că o să fie fan. Măcar bine, hai să ne uităm la Minecraft. Hai. Ne uităm la Minecraft? Da. Ne uităm la Minecraft. Bine. Hai. Pe partea de cripto, piața și-a mai revenit un pic după ce Donald Trump a... Yeah, right. Sigur. Da, mă uitam la portofoliul cuiva, nu dăm nume, care pierduse 30 și ceva la sută după... A crescut Fartcoin-ul, da? Da, deci după ce am pierdut 30%, am recuperat 10% și acum, we are so back. Suntem cu un sfert mai jos decât eram înainte să vină Donald Trump la putere. Suntem cu 18% mai mult decât anul trecut. Da, dar eram mai sus în decembrie. Era dublu în decembrie aproape. Exact. Și acum toată acest război comercial ne arată cât de sensibilă este inclusiv zona de cripto, dar și partea de burse. Piețele americane au pierdut niște mii de miliarde. Eu nu cred că miliardarii o să stea cu mâinile în sân și tocmai de aceea revin la chestia asta. Am vorbit cu Claudiu Năsui și cu Andrei Brătucu în Cripto Vineri, live luni, despre chestia asta. Cred că merită să vedeți acea discuție și dacă vreți să aprofundați, dacă reușim să publicăm, eu sper să dăm drumul duminică la interviul cu Dragoș Cabat. Nu avem mulți CFA, Chartered Financial Analyst în România, 2 dintre ei au fost la noi în ultima săptămână și cred eu că te vor putea ajuta să înțelegi mai bine nu neapărat ce a fost, ci mai ales încotro ne ducem, pentru că de aia suntem aici, să încercăm să decodăm variante ale viitorului care au probabilitate mai mare să se întâmple, împreună cu oameni mai deștepți, lucru care nu este chiar așa greu de făcut, pentru că dacă îi găsești, dacă îi cauți, îi găsești. Mai deștepți. Da. Și cu asta am ajuns la final. Vreau să-i mulțumesc lui Radu, ca de obicei, pentru munca lui bună. Vreau să le mulțumesc și lui Valentin și lui Vlad. Ok. Munca lui bună, good work. Keep up the good work. Ține sus munca bună. Good work. Keep up the good work. Ține sus munca bună. Ține sus munca bună. E o referință pe care ați mai văzut-o probabil și pe Rock FM. Aia și cu bolnavii sănătoși? Am fost și în Uganda, în filmul din Uganda. Eram toți rupți. Vă cred. Da. Acum, weekendul ăsta s-ar putea să se înceapă să se îmbunătățească puțin vremea, dar recomandarea noastră nu este neapărat să stai pe content, deși pe noi ne ajută chestia asta, dar dacă vrei să ne ajuți cu adevărat, ai grijă de tine în primul rând înainte de orice. Ca să fii tu bine, ca să poți să faci mai departe bine. Dar dacă vrei să mai faci un bine, dai un like acestui clip, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Poți să alegi să devii membru apăsând pe butonul de alătură-te și să susții direct munca noastră. Și asta ne va face foarte bucuroși și recunoscători, pentru că suntem aici în primul rând pentru voi, nu pentru clienții de publicitate. Sub video însă o să vezi niște produse de pe Gadget Boutique pe care le recomandăm pentru că noi le-am testat și tocmai de aceea le-am pus la vânzare acolo și nu prea avem retururi, adică sunt foarte puține și oamenii sunt de obicei mulțumiți de lucrurile pe care le cumpără de la noi. Dar din nou, poate vii să spui mai jos la comentarii ce ți-ai luat și dacă a fost fain. Și cu asta am la final. Dar până în data viitoare, să vă fie numai bine.